Este o situație de E noaptea șocant. minții. Este șocant. Mama are o vorbă cu care m-a crescut toată viața. Mamă, fii mai mic, e mai bine. În momentul de față, tinerii, da, și vorbim tineri până în 30 de ani, vor salarii mari, dar nu oferă nimic. Relevanța diplomei n-am văzut-o niciodată, cu toate că este nevoie de ea, din păcate. Și facultatea și studiile ne oferă o gândire structurată, de care avem nevoie, și acea bază. Însă, nu te ajută în viață. Dacă tu ai un card asociat unui cont de cripto și cu acel card îți cumperi o mașină, înseamnă că ai ieșit în fiat și este impozabil profitul. Aș reorganiza tot ce înseamnă instituțiile statului și le-aș comasa la maxim, în paralel cu zona de personal, și mi-aș lua oameni care să vină din mediul privat să aplice aceleași principii și proceduri în mediul de stat. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar în 2026 o să ne coste mai mult, probabil ca niciodată, taxe, impozite și tot felul de dări, așa că e momentul acela potrivit din an când putem să stăm de vorbă cu un astfel de expert în acest domeniu. Îi spunem bun venit lui Flavius Iacuboviț. Ce-mi place numele ăsta. Nu știam înainte de interviu ce limbă să vorbim, de te-am auzit după aia pe Insta și am zis, e ok. E ok, putem în română. Da, salutare, George. Te ocupi foarte multe chestii, ești expert fiscal, inclusiv pe zona de cripto, o să atingem și chestia aia azi. Ești și președinte la o asociație de specialitate pentru așa ceva, ești inclusiv fondator și managing partner la o companie din domeniu. Deci, eu cred că ai deschidere destulă și te-am văzut că vorbești pe internet foarte mult, încerci să vorbești inclusiv pe înțelesul oamenilor. Asta o să încercăm azi aici. În general, este foarte important ca un specialist să coboare din acea cupolă a lui, unde firește știe să-și facă profesia și treaba, și în momentul în care te deschizi către public, către oameni, să cobori un pic la nivelul acela de înțelegere, Da. și să îi faci să înțeleagă de fapt ceea ce știi tu și ai învățat în foarte mulți ani. Sau poți să faci pe interesantul, să vorbești de sus într-o limbă de lemn stricat așa și să te numești politician și să le ceri votul ca un cecanal. Hai să trecem la treabă. Am o grămadă de întrebări pentru tine. La cum te văd eu așa, tu par genul ăla de contabil detectiv, mai degrabă decât expert fiscal. Așa că vreau să plec de la o întrebare care sunt convins că o să ridice niște sprâncene, dar sunt curios, din experiența ta, din munca ta. Apropo, n-a văzut nicio întrebare înainte și asta e regulă aici. Da, Cam câte firme din România crezi tu că au ceva de ascuns în bilanțul lor? toate. Bun venit! Sunt și auditor financiar și atunci cumva opinia unui auditor financiar este o opinie publică pe care persoanele interesate, atunci când citesc opinia sau eu certific o situație financiară, trebuie să fie asumată cumva. Exact, ai cumva o autoritate de stat, da, exact ca notarul, să zicem. Nu există companie care n-aș putea spune neapărat care să nu aibă de ascuns, dar da, fiecare companie își poate îmbunătăți situația financiară sau prezenta cifrele într-un mod în care o avantajează. Gen firmele alea stupide care declară niște profituri record pentru că pur și simplu sistemul permite. Da, important este nu neapărat profitul, important este câte taxe plătești la acel profit, pentru că o să vedem companii care raportează profituri foarte mari, însă taxele nu putem să le vedem public, da? Sunt informații confidențiale. Însă prin mecanisme prin care legea permite, acestea plătesc impozite mai mici. Firește, Sau deloc. sau deloc, da. văzut. Cu cât ești mai mare ca și companie, cu atât îți permiți să jonglezi mai mult cu cifrele. Asta îi enervează pe români când văd firme care fac profituri foarte mari. De multe ori eu tind să cred că multe din ele sunt artificiale, sunt doar așa un panou publicitar pentru uite cât de șmecheri suntem, dar în realitate prea puține dintre firmele alea profitabile
plătesc taxe și impozite pentru acele profituri în România, corect? Da, în principiu aici ar trebui să delimităm un pic ceea ce se plătește. Dacă vorbim de taxele și impozitele pentru angajați, acolo fără doar și poate nu există spațiu de manevră și de optimizare la nivel local. Multinaționalele, companiile mari susțin economia din această perspectivă. Unde există spațiu de manevră, Jumătate din economie, nu chiar toată. în mare parte, exact, în mare parte. Și ar trebui să investim mai mult și asta cred că ar trebui și în promovarea mea, ca să zic așa, publică din ultimii ani, insist foarte mult pe decidenții politici să creeze cadrul legal și juridic unde micro-întreprinderile, acele buburuze care pot deveni unicorni într-o economie sănătoasă, pot să se dezvolte și să fie cumva combative marilor companii. Pentru că aici există acea frustrare. Dar ca să revenim un pic la ceea ce înseamnă zona de taxe, optimizarea în principal se face pe zona de impozit pe profit. Da? Unde acolo trebuie să ai, îi spunem noi, să analizăm costul de oportunitate. De la ce nivel îți permiți să faci anumite planificări astfel încât să poți să obții un avantaj fiscal. Pentru că dacă ai Așa sunt chestii tehnice. Da. Intrăm în chestii destul de sofisticate, puțină lume o să ajungă la nivelul ăla să aibă o astfel de problemă, ce fac cu profitul, unde și unde îl plimb. Noi avem mai degrabă probleme cu uzinele astea de firme care încearcă să scoată firmele cu datorii cumva din economie, punându-le în spinarea unor amărâți care pur și simplu semnează pe niște bucăți de hârtie, habar nu au ce și se încarcă cu datorii imposibil de plătit. Deci noi suntem ca la nivelul ăla, dar avem însă adevăr și un strat important din economie, unde avem corporații profitabile care merg pur și simplu foarte profi, cu contabili, respectă și legea, aplică litera legii. Și spiritul. Aia cu spiritul. E foarte important să analizezi și spiritul legii. Da. Ca și consultant fiscal, când ai un dubiu, te duci un pic la spirit și aplici raționamentul profesional. E foarte important. Acum, eu aș mai insista un pic pe chestia asta. Tu ești practic un detectiv financiar, am stabilit asta, ești de acord? Da. Mă bucur. Zi-mi un caz în care ai deschis un bilanț, că vorbeam mai devreme de bilanțurile alea, și te-ai uitat la el și ai zis, ceva nu e în regulă aici. Și mă interesează să-l văd, cum să zic, chiar dacă persoana care ți l-a arătat nu s-a aștepta să-l găsești, adică măcar nu-și imagina că e ceva acolo. Că sunt convins că sunt ambele scenarii. Mai analitic decât bilanțul este balanța, pentru că, de fapt, bilanțul este o sinteză a balanței. Da? Așa. Și dacă vrei să urmărești lucruri și să le descoperi, atunci te uiți în balanță. Da? Firește, situațiile financiare, bilanțul, așa cum îi spunem noi popular, este o situație de sinteză, sunt informații publice, unde dacă faci niște calcule pe acele date preliminari și verifici prin niște chei de verificare, îți dai seama că la un moment dat și pe un trend de 3-5 ani în urmă, pentru că asta face contabilitatea și asta facem noi ca și economiști, analizăm datele din urmă ca să putem să facem niște previziuni. Și în momentul în care tu analizezi aceste date și vezi evoluție, vezi că nu corespund cifrele raportate la cifra de afaceri și nu există o creștere normală, sustenabilă și planificată cu industria în care analizezi respectiva companie, îți dai seama că de fapt sunt niște lucruri atipice acolo. Și întrebi respectivul owner ce a vrut să spună poetul și care a fost rostul pentru care ai făcut aceste cifre. Și spune, aveam nevoie să fiu mai bancabil, aveam nevoie să-mi cresc limita de creditare la un furnizor, care, ok, nu sunt lucruri ilegale, ar trebui să spunem din start, ține de tine ca și proprietar de companie cât de etic și de moral ești. Firește, tot ce înseamnă lume, economie și cifre, înseamnă învârtit de cifre și stricat de socotelii. Dăm un exemplu. O chestie interesantă pe care găsiți-o într-o astfel de balanță atunci. În general,
cel mai simplu este să reîncadrezi cheltuielile. Da? Ca să-ți mărești profitul, da, artificial, ce faci? Îți iei cheltuielile curente și ai două variante. Ori le capitalizezi, da, adică le pui într-un cont în care ele nu mai sunt cheltuieli curente și le duci pe o investiție și se amortizează încet, încet, sau recunoști că acele cheltuieli sunt niște cheltuieli în avans. Da? Te afectează doar pe trezorerie, doar nu mai ai cash acum, pentru că întotdeauna clienții spun: da, uite, am profit 100.000 de euro, dar am în cont, nu știu, 10.000 de euro. De ce nu pot să-mi trag profitul? Pentru că niciodată profitul din companie nu este egal cu cash-ul. Cash-ul este total diferit. Am putea spune că cash-ul, da, cash flow din companie este cel mai important element dintr-un business. Poți să fii foarte profitabil, poți să ai niște cifre foarte bune pe hârtie, așa cum și bugetul și țara asta arată atât de bine pe bugetul consolidat pe hârtie, dar execuția este atât de proastă, mai ales la rectificarea bugetară. De ce? Pentru că nu controlăm cash flow. E ca și cum ar zice domnul Țiriac, care are vorbă pentru orice, zice: sunt atât de bogat, pe câți bani am în momentul ăsta dacă vreau să cheltuiesc. Perfect de acord. Perfect de acord. La fel se întâmplă și într-o companie, dar și într-o familie. Deci e important să ai bani la cheșcherea. Cash is king. Cash is king, chiar dacă l-ai în cont, dar important să ai așa ceva, să Să rulezi. fie disponibil. Noi tehnic facem un test de lichiditate acidă, da? Adică cât de repede, cât de lichizi îmi sunt activele mele în companie. Dacă eu am în cont sau în caserie, să spunem, da, acum în ultimii ani de zile cu mai puțin bani pe cash, acolo este cea mai bună solvabilitate, da? Pentru că pot să distribui, să folosesc acei bani. Dacă i-am în active, în investiții, în tot felul de proiecte, firește, acea lichiditate nu mai este foarte bună. Pe hârtie am bani. Pe hârtie am. Important este să fie disponibili on the spot. Pentru că în momentul în care eu am banul disponibil acum, pot să apelez la o oportunitate, poate și la jumătate de cost, pentru că am banii disponibili. Asta m-a fascinat și pe mine în cercetarea pentru seria asta pe care o fac aici pe canal, Follow the Money. Am zis, încerc să învăț împreună cu oamenii cum facem cu investițiile și chestia asta m-a frapat în legătură cu un comportament inclusiv păcătos de-al meu, de a ne pune banii în siguranță în imobiliare. Și din ce am citit, ok, dacă ai pus în imobiliare, pune în ceva care, dacă ai nevoie de bani urgent, să se vândă în mai puțin de o lună, la măcar 90% din valoarea de piață. Și asta mi s-a părut, wow, ok, deci teren extraordinar niciodată. Nu, niciodată. Nu, Deci, niciodată. de-aia mă întorc, spre exemplu, că vorbeam anul trecut cu unul dintre fondatorii de la One Properties care spuneau că e adevărat că ați cumpărat în afara Bucureștiului. Zice: George, niciodată. Nu-i doar în interiorul Bucureștiului. După aia am înțeles de ce. Pentru că se vinde repede. Așa că dacă vrei să spui bani în ceva, ar trebui să se vândă repede și cât mai aproape de valoarea de piață, pentru că dacă te grăbești, poate să vinzi la discount. Exact. Și în pierdere. Deci, practic, ce vrei să-mi spui tu că în balanță, de cele mai multe ori oamenii se mint singuri. Nu o fac cu premeditare, încearcă să mascheze niște cifre ca să obțină o linie de creditare, dar nu sunt rău intenționați. Nu aș merge pe această premiză de rău intenționat. De ce? Pentru că în momentul în care vrei să obții o finanțare, da, bancară să spunem, atunci acea finanțare de cele mai multe ori o iei ca să crească acel business, da? Cel mai bun business este să-l faci cu banii altora, firește, da? Dacă Corect. ne uităm în cărți. Cu toate că nu sunt adeptul cărților americane de business, De ce? Pentru că Europa e un alt peisaj și România este un peisaj atipic din perspectiva business-ului, pentru că nu avem istorie, intrăm în altă discuție. Dar știi cum e? Câteodată scopul nu avem istorie de business. De business. Așa, să înțelegem. Da, nu avem istorie de business și noi facem totul empiric și câteodată contează și ne-a ajutat în unele business, în unele situații. În momentul în care facem, să spunem, aceste floricele în situațiile financiare, câteodată scopul mai scuză mijloacele, aș putea spune. Total de acord.
câte vreme suntem Trebuie să bine existe o intenționați. limită. Trebuie să existe o limită. Hai să vorbim despre limita aia. Pentru că sunt oameni totuși care fac chestia asta și e pe modelul la fake it till you make it, ajung să se mintă până și pe ei și fac fraudă. Dar sunt și oameni care reușesc să facă astfel de fraude, zicem în România tun. Eu i-am zis aici fraudă elegantă. Cum arată o fraudă elegantă în 2026, Flavius? Adică nu mă refer la facturile alea Nu, fictive. nu mai e de mult mod asta. Ceva sofisticat, ceva elegant așa. Uite, hai să le dăm oamenilor o șmecherie de care poate n-au auzit încă. O fraudă elegantă. O fraudă elegantă, păi cred că în momentul de față am putea să optimizăm, ca să zic așa, lucrurile prin ceea ce scrie în codul fiscal. Da? Dacă luăm toate acele deductibilități sau gratuități, dacă vorbim, nu știu, de ce pot să acord ca și bonusuri sau sume suplimentare a angajaților, cred că aș putea să inventariez undeva vreo cel puțin 10 beneficii, da? Care toate adunate pe parcursul unui an de zile s-ar duce la câteva mii de euro bune, poate vreo 10.000 de euro de buni neimpozabili. Asta nu e tun, Flavius. Hai să-i dăm ceva de lucru prietenului nostru de la ANAF, de la Ministerul Finanțe. Hai să mai scoate niște bani negri din economie. Există și astfel de oameni care sunt atât de abili încât sunt în stare să facă suveci. Una dintre chestiile care auzisem, de exemplu, și anul ăsta ne așteptăm la o producție record de cereale, este cu plimbarea barjei. Se ducea până în larg, se făcea exportul, după care se făcea importul și TVA-ul. Asta cu barja sau mai există varianta cu tirul până la bulgar și înapoi. Da, la fel ca să existe acea taxare inversă. Firește și pe zona de auto și pe zona aceasta de barjă, exact ce ai spus tu, și transport intracomunitar, în principiu, frauda mare și poate ar putea să patentăm o fraudă legală, ar fi această taxare inversă la nivelul Uniunii Europene pe zona de TVA. Ce înseamnă taxarea inversă? E foarte simplu. TVA-ul există în acea tranzacție, doar că este doar scriptic și la final îl plătește consumatorul final. De fapt, TVA-ul îl plătești tu când te duci la un magazin și cumperi pâine, salam, parizer. Nu-l plătesc eu ca și companie, dar nu-l plătesc companiile de pe lanț. În momentul în care eu am un bun și îl duc până în vamă și îl trec la bulgari și îl aduc înapoi, am îndeplinit condiția esențială de a aplica taxarea inversă, respectiv transportul intracomunitar. Da? Și în felul ăsta am economisit TVA de 21%. Da? S-au făcut fraude foarte mari aici, firește, legale. Bine, acum legale până când te prinde că ai plimbat marfa. De fapt, este un abuz de lege, da, ca și principiu. Pentru că, firește, nu este normal. Practic, tu creezi un circuit economic artificial pentru a exploata o chichiță din lege pe care legiuitorul nu a prevăzut-o sau o exploatezi mai mult decât a fost permis, firește. Dar aici s-au făcut foarte multe chestii, așa cum ai spus tu, pe zona de barje e fix același lucru, da, ești dintr-o apă teritorială sau dintr-o jurisdicție a unei țări și te duci în cealaltă, ai marcat-o ca fiind îndeplinită condiția și, firește, ai scăpat de taxe. Asta înseamnă că trebuie să urmărim mult mai bine mărfurile astea care se plimbă așa, dacă vrem cu adevărat să le taxăm corespunzător, pentru că până la urmă drumurile au bubuit toate după iarna asta, mai trebuie făcute niște școli, mai avem nevoie de buget la apărare, banii trebuie să vină de undeva, nu? Categoric. Problema este că de 35 de ani banii vin din economia privată, marea majoritate, și firmele, companiile au susținut statul, corect? Corect. Dar până când? Niciodată n-am avut posibilitatea să protestăm, că nu ai cum să faci acea grevă fiscală. Noi tot timpul am fost solidari. Haide să mai dăm, hai să mai dăm. Da. Problema unei companii sau unui antreprenorilor nu este că plătesc taxe mari.
Problema este că nu au stabilitate și predictibilitate Siguranță. în ceea ce înseamnă planurile lor. Eu dacă îmi fac un plan de investiții pe 3-5 ani, ca și multinațională, și găsesc să optimizez, nu știu, 3-5% în Europa de Est, eu sunt ok cu lucrul ăsta. Dar dacă și vin și investesc niște milioane, zeci, sute de milioane de euro, dar dacă planul meu se schimbă după 6 luni, un an de zile de către stat, pentru că vrea mai mulți bani, pentru că are mai mulți angajați, are mai multe cheltuieli și știm foarte bine că statul este cel mai prost manager al banilor. De ce? Pentru că nu sunt banii lui. O zice foarte bine Thomas Sowell că nu există mod mai prost de a cheltui banii decât să gestionezi banii altora pentru alții. Exact același lucru se întâmplă și cu statul, din păcate. Asta e statul. Am făcut niște socoteli la un material la care am lucrat pe taxarea asta nouă și pe impozite. Noi pierdem 3% din PIB doar din dezorganizarea teritorială, ca să zic așa, pentru că suntem foarte împrăștiați. Avem o birocrație exagerată. 3% din PIB cred că o să fie de niște zeci de miliarde anul ăsta. Păi, hai să ne uităm un pic câți bani s-au investit în economie și, de fapt, nu, câți bani s-au investit în digitalizarea statului în ultimii 6 ani de zile. Sute de milioane sau miliarde, zeci de miliarde de euro, da? Da. Ai văzut pe cineva concediat de la Dimpotrivă. stat Dimpotrivă. ca urmare a digitalizării? Nu. Acum avem birocrația digitală. Știi ce se întâmplă la Registrul Comerțului și asta îți spun de cel puțin acum 1 an jumate, 2 ani. Da? Toate operațiunile la Registrul Comerțului se pot face online 100%. Oficial. Real. Chiar se întâmplă lucrul ăsta, da? Ok. Deci poți să-ți înființezi firmă de acasă. Da? Noi A facem reușit lucrul cineva? ăsta. Da, nu. Ați reușit De voi? mulți ani. Da, e funcțională, fără doar și poate. Ok. Dar care este paradoxul? Cel puțin până acum 1 an jumate. Un funcționar de la Registrul Comerțului printa toate documentele pe care noi le încărcam și le semnam electronic și le punea într-un dosar cu șină. Nu știu dacă se mai întâmplă acum, dar până acum 1 an jumătate și sistemul este funcțional de cel puțin 7 ani de zile. Deci poți să-ți înființezi firma online 100%. În ultimul an și jumătate de care vorbești tu, Registrul Comerțului s-a mai blocat odată, din aceeași motive de infrastructură digitală, au mai băgat niște zeci de milioane la problemă 40 de milioane. și au mai și angajat oameni. De acord, pot să-ți certific, pentru că avem un departament care face doar Registrul Comerțului. Înainte de august 2024, dacă nu mă înșel, garantam clienților înființarea firmei în 3 zile. După august 2024, cel mai mult înființam o firmă după 2 luni jumate. Vai, nu cred. Da. Și situația a durat aproximativ 4-5 luni de zile, în care a fost dezastruoasă tot ce însemna Registrul Comerțului. În momentul de față, la fel, să faci operațiuni în Registrul Comerțului durează zile și nu mai poți să garantezi. Și îți mai spun o situație actuală. Vrei să închizi o firmă. Știi cât durează? Chiar vreau să închid un PFA, că statul român s-a asigurat că PFA-ul meu lucrează împotriva mea. PFA-ul, ești norocos. Se închide mai ușor decât o firmă. Ok. Dar de ce se închide greu firma? În momentul de față, trebuie să se publice hotărârea asociațiilor în monitor oficial. Așa. Dar, practic, e un document și îl publici într-un registru. Știi cât durează? Aproximativ 4-5 luni de zile. Astăzi se publică hotărâri de acum 3-4 luni de zile. Nu există un flux automat și nu există capacitate administrativă, logistică, nu știu ce se întâmplă, între Registrul Comerțului și monitor oficial. În momentul în care, până nu se publică acea hotărâre în monitor oficial, nu poți să mergi mai departe cu închiderea firmei. Efectiv, ești blocat. Da? Este o situație de noapte a minții. Este șocant. Și este atât de simplu. Și asta înseamnă costuri, da? Cât de complicat este să faci monitor oficial pe blockchain în 2026? Alege unul. Pune-l pe un blockchain și publică automat. Cred că ar fi o echipă care ar dori să facă gratis lucrul ăsta, să susțină sistemul. Știu mai multe în România. Am vorbit și sunt echipe de blockchain care au zis ne oferim gratis să facem chestiile astea. Deci, ok, cât va lua digitalizarea statului român? Maxim 6 luni. Și cât? Niște zeci de milioane maxim.
Dar Și de noi ce să o cheltuim miliarde. facem ca să se vadă că se poate și fără toți acești oameni care lucrează în Da. birouri, șefi, șefuți și tăiem doar pe hârtie, Și punem doar în spinarea omului de la privat. din păcate. Taxăm munca Și așa să mai știi că departe. sunt oameni foarte buni, câțiva, în instituțiile statului. Aș aprecia, cred că undeva 20, 25, 30%, Păi de-aia ar fi nevoie. care țin tot sistemul. Vorbeam la un moment dat cu un ministru de la un minister și îmi spunea: Flavius, am 500 de oameni pe organigramă, vreo 400 efectiv, 100 sunt de backup, pe hârtie doar bugetez salariile, dar aș putea să conduc ministerul ăsta cu aproximativ 150-200, care sunt efectiv și cei care lucrează. 150, când ți-a zis asta? Cred că era acum vreo 3-4 ani de zile. Eu îți garantez că poți să o facă cu o zecime din ea. Acum, datorită inteligenței artificiale și a tot ce înseamnă tehnologie, cu siguranță. Nu avem inteligență artificială în nicio instituție din țara asta. Și am stat de vorbă în ultima perioadă cu oameni din anumite instituții care chiar vor să facă lucrurile, pentru că da, ăla e alu ăla, aia alu ăla și așa mai departe. Bă, da, hai să facem și un pic de treabă aici. Merg mai departe. Să știi că mai am o întrebare aici, așa că trebuie să mă țin un pic de ele. Eu sunt un contabil care vorbesc foarte mult. Sunt Pe asta mă și bazez. Dacă tot vorbești așa de mult cu oamenii, când vine un antreprenor la tine, cu balanța, bilanțul, cam cât îți ia să îl citești? Cât de repede îți dai seama cine e omul și ce poate pielea din hârtii? În principiu, prima impresie mi-o fac de când a intrat pe ușă și mi-a strâns mâna. Și prima întrebare pe care mi-o pune: dacă spune cum fac să nu plătesc taxe, mi-am dat seama ce fel de om este. Când vorbim de taxe, nu vorbim de a nu plăti taxe. Nu există. Rolul nostru, și la un moment dat citisem o lucrare științifică într-o conferință internațională care spunea un profesor: dom'le, evaziunea fiscală ar trebui dezincriminată. De ce? Pentru că este în ADN-ul nostru, ca ființe umane, să nu plătim taxe. Este obligația statului să-mi închidă toate portițele și să vegheze și să administreze tot ce înseamnă colectare și impunere. Dacă stai și o gândești la rece, este corect. Atunci, rolul unui businessman este de a-și optimiza cât mai mult taxele. Da. În momentul în care tu pornești un business, ești singur, îți asumi riscuri. O să-ți pierzi casă, familie, viață. Câți antreprenori nu s-au ucis pentru că au eșuat în business? Cei mai mulți antreprenori care se apucă de business eșuează. Da. Marea majoritate. Dar în momentul în care business-ul ăla ai dat tunul cu el, legal, atunci mai vine un partener care nu a susținut riscul cu tine, și anume statul. Vine la masă cu drepturi, da, câteodată și foarte impunător, și își cere dreptul. Firește, o să spunem aici că da, are și statul rolul lui, că ți-a creat un oarecare cadru, securitate, niște chestii. Nu trebuie să le limităm. Ți-a făcut registrul comerțului până în alta să te ajute în viață. Da, că merge, că nu merge, că să putea mai bine, întotdeauna vrem mai bine. Nu trebuie să blamăm 100%, firește. Și nu trebuie să fim extremiști. Însă, ajută-mă mai mult. Lasă-mă să-mi fac treaba și mai mult decât atât îți dau bani. Dar administrează-i, gestionează-i și creează plus valoare. Asta este. Nu irosi. Nu irosi. Deci, poți să dai seama destul de repede totuși de caracterul cuiva, pentru că, încă o dată, e nevoie de un anumit tip de personalitate să te apuci de așa ceva. Îți trebuie caracter, în primul rând, și nerv mort. Și să nu ai aversiune la risc. Da, corect, pentru că în momentul în care intri în zona antreprenorială și nu mai ești angajat, deja ești angajat la tine și nu poți să spui nu am timp, nu am chef, nu vreau, nu pot. Pentru că trebuie să-ți produci banii. Da. Antreprenorul este o specie aparte. Din cât am citit, mai puțin de 2-3% au acest apetit de risc care pot să facă într-adevăr antreprenoriat. Nu putem să punem o generație întreagă să se apuce de business, de startup-uri.
La un moment dat, pe perioada doctoratului, predam la facultate, la ASE și chiar la management și îi întrebam pe studenții mei: "De ce ați venit la management?" "Păi vrem să ne facem manageri, directori, antreprenori." "Și când vreți să faceți lucrul ăsta?" "Imediat după ce terminăm facultatea sau să pe timpul facultății." Și le spuneam cu ghilimelele de rigoare: "Super, după 3 ani de facultate să veniți la mine, să vă angajez pe post de manager." Pentru că această diplomă, din păcate, nu cântă. Și chiar dacă ai terminat facultatea de management, trebuie să o iei de jos, să înțelegi și să știi ce să-i ceri omului pe care tu îl coordonezi. Dacă nu ai lucrat, ce faci? Și acum, serios, să termină facultatea, să te faci direct șef, e o șmecherie, încerci să hackerezi sistemul, dar nu cred că merge chiar așa. Dar să știi că ei chiar cred unii dintre ei. Unii chiar cred prostia asta. Da. Acum mai e chestia, dar de ce trebuie să mă angajez? Nu mai poți să-i spui nimic la birou că a greșit, că îl hărțuiești și a luat geanta, a plecat și face marketing, face postări pe Instagram. Figuri. Da, dar să știi că realitatea nu e chiar așa frumoasă cum o vedem pe rețelele de socializare și ei nu înțeleg lucrul ăsta. O să vedem în curând. Iar am Aș vrea curândul ăsta să fie cât mai curând. Îți dorești asta? Da. De ce? Ei să se trezească la realitate, pentru că degajarea cu care vin la un interviu sau își asumă o responsabilitate și cum se comportă într-un mediu organizat, nu spun că nu trebuie să te duci să îți câștigi existența mai ușor, dar trebuie să și te formezi un pic, cel puțin la început de drum. Dacă vorbim 18, 19, până în 25 de ani, hai să vedem ce înseamnă realitatea. Nu doar acele efecte vizuale. Până la urmă, realitatea are acest dar E crudă. că te educă. Știi că mi-a plăcut vorba asta, că dacă nu te duci tu copilul acasă, o să le duce, o să se ocupe societatea de ea. Asta se va întâmpla cu foarte mulți oameni. Ieri aveam o discuție cu unul dintre oamenii din comunitate, care am avut o întâlnire aici, și îmi zicea o chestie foarte interesantă. Manager de IT într-o companie mare, zice: până recent am lucrat pentru o corporație din asta, Make7, le-am făcut o șmecherie din asta de procesare pe AI și după ce a terminat, și-a terminat-o, dar am terminat-o și a predat-o, am predat-o și după aceea o dat afară jumate. Și acum o să vedem în 2026 foarte multe companii unde totuși managementul se va uita și va zice: bă, chiar am nevoie de tot acest headcount? Mai avem până acolo, o să ne întoarcem la chestia asta. Ultima întrebare din partea asta de detectiv. E adevărat că ai fost și expert judiciar? Sunt expert fiscal judiciar. Ești? Da. Ok. Asta înseamnă că trebuie să mai stai din când în când în fața unui judecător. Da, dar de cele mai multe ori activitatea se desfășoară în birou. Da. Și se face, noi suntem obligați să spunem să convocăm, părțile, de principiu autoritatea, ANAF-ul și contribuabilul. Ok. Expertul judiciar, prin raportul de expertiză judiciară pe care îl întocmește, practic cam înclină sau decide realitatea specialistului, din acel dosar. De ce? Pentru că judecătorul are studii juridice. Asta vreau să te întreb. Care e cel mai greu lucru de explicat unui judecător când vine vorba de o speță de genul ăsta? Să-i explici din realitatea economică juridicul. Noi avem un principiu care este statuat în lege și îmi tachinez partenerii avocați. Indiferent cât de bun avocat ești și ai face niște contracte de sute și de mii de pagini, acelea nu prea contează. De ce? Pentru că există un principiu, prevalența economicului asupra juridicului. Ce mă enervează chestia asta? Nu e prima oară când aud. M-a mai întrebat un avocat și zice: ok, George, zi-mi de fapt ce vrei cu contractul ăsta. Exact, substanța. Dacă nu ai realitate și nu există tranzacția și tracking-ul acelei tranzacții, degeaba ai un contract de 100 de pagini, degeaba ai procese verbale, dacă serviciul, pentru că cele mai volatile sunt serviciile, firește. Iarăși, ne întoarcem la întrebarea de dinainte. Volatilitatea serviciilor și posibilitatea de a masca niște cheltuieli artificiale sunt în servicii, în niște contracte de zeci de mii de euro care în realitate nu s-au prestat.
economic, nu sunt cheltuieli deductibile. Mhm. Da? Pentru că nu poți să justifici acele cheltuieli. Mai mult decât atât. Nu știu, am avut poate o campanie de marketing de 100.000 de euro. Dar este just prețul ăla sau puteai să-l faci cu 10.000 de euro sau cu 50.000 de euro? Cât este cheltuială deductibilă? Firește, e Și cât subiectiv. a fost cashback-ul? Cât a fost parandărătul? 30% la primar. Dacă vorbim de entități private, acolo nu se practică, să spunem, la scară largă. Nu. Am auzit o vorbă, spre exemplu, de la niște politicieni și zice, dar de ce te duci în Parlament? De ce ești prost? Cum adică? Nu mai vine rămâi primar de comună? Păi cum adică sunt mii de comune în țara asta? De ce? Mă duc în Parlament. Zice, gândește-te-mă un pic. Și cea mai proastă comună are măcar 1.000.000 buget. Dacă ții numai 10%, Ești rege la tine acasă. 100.000 pe an. Și m-a pus pe gânduri chestia asta, mă. De ce să joci în Liga Mare unde sunt toate reflectoarele pe tine, când ai putea să... Mama are o vorbă cu care m-a crescut toată viața. Mamă, fii mai mic, e mai bine. Știi? Să pari mai spune... Tu ești și înalt. Da. Tot timpul m-a văzut că învăț foarte mult. În fiecare an eu îmi iau cel puțin 1 sau 2 certificări. Nu m-am oprit niciodată din a învăța, că mi-am antrenat mintea. Și eu spunea, pentru ce mai faci asta? Pentru ce mai faci o companie? Pentru ce mai te duci în nu știu ce conferință sau asociație? Pentru că îmi place să mă dezvolt. Și pentru unii copii, poate este demoralizant această lozincă din partea unui părinte care ar trebui să te motiveze. Culmea, la mine a avut efect invers. Cu cât îmi spunea să fiu mai mic și în banca mea și să-mi văd de treaba mea și să fiu liniștit, cu atât învățam mai mult, cu atât mă implicam într-un alt proiect, cu atât ridicam și construiam. Nu-mi place să rămân... Știi că în America sunt 2 tipuri de manageri. Acei manageri de grow și de menținere. Mhm. Mă plictisesc dacă nu construiesc tot timpul și vorbim de business sau de oameni. Îmi place foarte mult să creez și să construiesc oameni și să le împărtășesc. Un motiv principal pentru care e statement în compania mea este că te concediezi dacă nu share-uiești informația cu un nou angajat care a venit la tine și tu faci shadow cu el. Eu îți garantez ție, senior, că nu te dau afară, că nu îți micșorezi salariul, pentru că cel pe care îl înveți poate este mai bun sau devine mai bun ca tine. Nu. Trebuie să existe acest mix, da, între un senior și un tânăr pe care îl învățăm și vine cu abilitățile lui. Niciodată nu trebuie să ții doar pentru tine. Mă uitam un pic la CV-ul tău și la 20 ceva de ani să zici eu vreau să fac contabilitate și audit, după aia expert judiciar, profesor la ASE. Cine face asta voluntar la vârsta asta? Că ești deja rentabil, am văzut că ai venit cu o mașină scumpă. Te îmbraci, arăți om de succes. Și când stai și te gândești că eu trebuia să fiu arhitect, am terminat colegiul de arhitectură. Nu cred. Da, și prin clasa 11-a, când părinții investeau în meditații cu profesori de la Mincu, foarte scumpe, am spus, eu o să fac management, eu o să fac cifre, afaceri. Au vrut să mă dezmoștenească. Da, Nu cred. exact. Dintr-o familie de genul ăla? Ai mei sunt de condiție medie, da, studii medii. Niciodată nu m-au încurajat să fac business. Business-ul l-am făcut, aș putea spune, mai mult motivat de dorința de a afirma lucruri și a demonstra că pot să fac, neavând o cultură antreprenorială, neavând o educație în zona aceasta, dar tot timpul am vrut să cresc și să mă dezvolt. Și să-mi depășesc limitele. Mașina chiar asta cum găsești chestia asta? Sunt rari oamenii care fac acest switch. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut întotdeauna, în momentul în care citesc o balanță și tu te uiți pe ea și vezi niște cifre, eu să văd cum pot să interpretez acele cifre și să-mi dea alt rezultat. Cu o poveste
care se susține pe aceleași cifre. Ok. Asta este, de fapt, idealul în profesia noastră. Noi, ca și contabili, suntem atât de monotoni de cele mai multe ori. Suntem văzuți acei funcționari ai statului, că doar cerem bani, doar spunem să plătești taxe. Mie îmi place să ajut omul, antreprenorul, să pot să îi spun, haide să vedem cum face. Nu există, nu se poate. Găsim o variantă în care se poate, de fiecare dată. Dacă un element Un onorariu de succes, evident. categoric, Cam întotdeauna, cât mai merge un onorariu de succes zilele astea? depinde foarte mult de domeniu. Da, uite, dacă vorbim, eu tot timpul mi-a plăcut să mă implic în business-uri și să ofer consultanță business-uri ciudate, care la momentul respectiv niciun coleg de brează nu le dorea. Deci cam cât? Zi-mi un procent. Cam auzit și ce interesant. Nu este un procent fix. Da, un minim de 10%. Minim 10%, da. Cam auzit pe cineva, spre exemplu, zice, mă duc la un client acum, i-am recuperat-o 400.000 și am un comision de succes de luat de acolo. Poate să fie și mai mare dacă acea sumă pe care, să zicem, o recupera era veche, era greu de recuperat și a avut un anumit, tertip. Deci, procentul este irelevant din punctul meu de vedere. Totul se face raportat strict la caz. Și faptul că obțin un rezultat, indiferent de domeniu, rapid, este doar datorită abilităților și a experienței mele foarte lungi. Nu contează că am rezolvat-o rapid și să fie un onorariu mai mic. Nu. Cred că ai fi fost un arhitect rar în țara asta, unul care termină la timp și în buget. Știi că niciun proiect de construcție în România nu se termină la timp și în buget. Niciunul. Este o arie de construcții undeva care este gestionată din dealul Mitropoliei, care se realizează mult mai bine, da? Și managementul financiar acolo este foarte bine pus la punct. Cu oameni foarte competenți și mai ales dăruiți. Exact. Cauzi. Ce e al Domnului, e al Domnului. Apropo de chestia asta, am văzut niște construcții neautorizate așa de frumoase pe la Biserica Ortodoxă de Neide. Hai că mi-a Are Dumnezeu grijă. Da. Să nu ne afurisim. Doamne fer, n-aș fi la prima aventură. Acum, te-ai apucat de firmă, o să te faci arhitect. Bravo. Dar totuși, cum este să construiești o firmă de servicii profesionale într-o zonă de servicii în România, într-o țară în care nimeni nu are încredere în nimeni, unde încrederea e cea mai scumpă și mai rară monedă pe care avem pe aici? Extrem de greu. Știi că dacă să ești într-o încăpere cu încă 2 români, unul trădează, nu? Da, asta este unul dintre principalele motive pentru care românii nu se asociază. Dacă ai să vezi business-uri mari, marea lor majoritate în România sunt soloprenori. Da, firește, nu dăm aici exemplu Fan Curier sau altele 2-3 pe care frații care au făcut, frații Pavel care au făcut, da, sunt niște excepții, dar ca și model de business, românul este singur în business. De ce? Pentru că familia îl trădează, prietenii îl trădează, nu merg lucrurile. La mine a fost exact invers. Business-ul l-am construit cu parteneri în business și, culmea, cele mai bune parteneriate au plecat din rândul angajaților cu care nu aveam nici o chimie la bun început sau când l-am angajat la interviu. Da. Ajută tensiunea aia de la început? Îți dai seama foarte bine dacă acel angajat vine și lucrează de drag și cu total dezinteresat, fără să-i promiți o să ajungi partener. Tu vii și oferi poziție de partener după ce el a lucrat fără să aștepte lucrul ăsta. Știi cât de motivant este pentru un astfel de om care nu s-ar fi așteptat niciodată să fie partener într-o companie, el fiind un foarte bun profesionist, dar nu vrea să-și asume riscul, nu are capacitatea financiară să pornească la drum.
Eu am pornit business-ul de consultanță cu 10.000 de lei. Într-un birou de 18 metri pătrați, am spus că niciodată nu vreau să fiu o firmă de consultanță de apartament și am căutat 8 luni de zile un birou de 18 metri pătrați într-o clădire de birouri. Da? A fost foarte greu. Cât era metru? Nu știu, puțin. 20, Nu, 25? nu era o clădire foarte luxoasă, dar era în centru, exact pe Tudor Arghezi. Spălam geamurile, dădeam cu aspiratorul, mi-am angajat o colegă de la master și eram noi doi. Chiuveta era în același birou, dar era destul de decent pentru o companie de consultanță. Și am început să ofer consultanță clienților, firește. Când vorbim acum, trendul de astăzi este că faci marketing. Acum câțiva ani toată lumea făcea consultanță în management. Dar cine făcea consultanță în management? Oameni și consultanți care nu au gestionat nici măcar 2 oameni la viața lor. Oameni care nu au lucrat în echipe, oameni care nu au avut un business și veneau și făceau consultanță sau coaching de business. Păi, eu am avut 2 falimente la activ, da? Cu companiile mele, unde am fost asociat. Păi, în momentul în care tu ai o companie în insolvență, nu crezi că știu ce ai de făcut pentru că am trecut prin sistemul ăla și nu-ți vorbesc doar din cărți? La fel la facultate. Eu am învățat contabilitate furând-o de la oameni care practicau, nu de la facultate, de la școală. Am învățat cumva invers lucrurile. Prima dată am învățat practic și după aceea mi-am structurat informația. În general așa fac în viață. Ok. La facultate, toți studenții adorau să vină la seminariile mele. De ce? Pentru că dacă nu înțelegeau monografia contabilă sau teoriile, așa cum vorbim noi, le explicam încă în alte 2-3 moduri. De ce? Pentru că practicam. E adevărat ce am auzit că nu e o idee bună să îți pui afacerea totuși pe un profesor de facultate de finanțe, bănci, management, chestii de genul ăsta? Din păcate, da. Hai să-ți povestesc prima ședință de catedră când am ajuns asistent universitar pe perioada doctoratului. Firește, eram, cred că, singurul de la acea ședință de catedră care aveam o firmă de contabilitate împreună cu asociata mea. Și făceam planul ce trebuie să predăm studenților, firește, eu fiind asistent, predam bazele contabilității. Cea mai simplă materie pentru anul 1 de facultate, semestrul 1. Și le spuneam profesorilor, haideți să îi învățăm practic. Vin la interviu și nu știu care este diferența între factură și chitanță. Nu știu ce înseamnă un bilanț. În continuare, nu știu, vorbim de 2016, se preda în facultate un tip de bilanț, da, tabelar, care nu este folosit în practică. Rezultatul celorlalți colegi profesori sau răspunsul a fost: nu este treaba facultății să învețe lucrurile astea. De-aia ai renunțat la ASE? N-aș spune că am renunțat, sunt în continuare angrenat în diferite proiecte cu facultatea. Lucrurile merg din ce în ce mai bine în ultimii ani de Dar zile. merg suficient de repede? Nu merg suficient de repede, din Întrebarea la păcate. care vreau să ajung. Și aș vrea să fii cât poți tu de sincer. Crezi că o să vină inteligența artificială înainte să reformeze ASE-ul? în contabilitate? Da. Deci nu mai vezi un viitor pentru o diplomă într-o astfel de facultate? Relevanța diplomei n-am văzut-o niciodată, cu toate că este nevoie de ea, din păcate. Și facultatea și studiile ne oferă o gândire structurată, de care avem nevoie, și acea bază. Însă, nu te ajută în viață. 4 ani de facultate mai sunt necesari? Ai predat acolo. Poate 3 ani de licență sunt ok, nu aș mai vedea acel mandatory master, care oricum nu este în momentul de față, dar toată lumea îl cam face. Ce le spunem oamenilor care
vor să meargă la ASE acum, în 2026? Încă din semestru 1, anul 1, angajează-te să înveți și să vezi realitatea vieții și cum să transpui ceea ce înveți din cărți. Este mandatory. Eu am mai spus chestia asta pe care o zici tu și mă bucur că sunt mai mulți oameni din industrie care o zic deschis, pentru că o să vezi mai jos la comentarii, dacă te uiți așa de desubt aici, sub fereastra asta de pe YouTube, o să vină oameni și o să spună, păi și când mai am eu timp să învăț, să-mi iau note bune la facultate, dacă mă Dar trimiteți de la ce muncă? trebuie să iei note bune? Primul lucru când puneam în dificultate sau pun în dificultate un om la interviu este când văd că se laudă în CV cu notele lui sau îmi spune ce note a avut la facultate sau în liceu. Cu cât a avut notele mai mari, cu atât nu mă impresionează și nu mă dă pe spate. Ca în BD, diploma nu cântă. Mă interesează ce știi să faci. Știi care a fost cel mai bun om angajat al meu? O doamnă care a ieșit la pensie, aș vrea să-i și spun numele, Adriana Șerbu. Așa. A ieșit la pensie acum 4 luni de zile, 71 de ani, în ghilimele a ieșit la pensie, da? Deci nu mai colaborează cu mine, cu studii medii. Știi câți experți contabili bătea din punct de vedere profesional? Am angajat-o când avea 60 de ani. Nu terminam întrebările de fiscalitate și de contabilitate și îmi dădea răspunsul. Mhm. Un om cu studii medii. Prefer un om cu studii medii decât Întotdeauna. Cu toate că sunt la nivelul maxim, da, în perioada asta cu doctoratul, niciodată nu am angajat oameni după 2 criterii esențiale. Vârstă și studii. Mă interesează ce știi să faci în realitate, cât de bine faci și cât de om ești. Mhm. Dacă nu știi și ai aluatul care trebuie și caracterul potrivit, te învăț și vei crește alături de mine și în mediul pe care eu l-am dezvoltat. Din câte înțeleg de la tine și alți oameni pe care mă urmăresc, problema de resursă umană nu ar fi inteligența, ci mai degrabă alte abilități. Mă uit, spre exemplu, la deficitul de atenție și lipsa de perseverență. Și chestiile astea le poate avea și un om cu studii medii. De fapt, s-ar putea ca în anumite situații, exemplul tău spune asta foarte clar, perseverența și atenția la detalii poate fi mai degrabă atenția asta susținută pe termen lung la un singur lucru, s-ar putea să vină mai degrabă de la oameni care nu au terminat o facultate. Exact. Am colege pe care dacă le pui să caute conturile lui Ceaușescu, Ți le găsesc. la un moment dat le vor găsi. Da? Ok. Firește, sunt o altă generație de oameni. Mai mult decât atât, aceiași oameni, dacă au greșit un calcul de taxe, nu dorm toată noaptea. Vin a doua zi și îmi spun, Flavius, am greșit. Cum o rezolvăm? Haide să nu afe clientul. Încă firește, numai cine nu muncește, nu greșește. Pe când noile generații, am greșit. Și mai adaugă îmi asum. Îmi asum. Ce? Faptul că ți asumi, ok, îți dau un bonus. Dar ți asumi odată, de 2, a 3-a oară, nu? Și exact ce spui tu. Ce ți asumi? Pentru că de ce ce multe ori răspunzi? când spunem că ne asumăm, de fapt recunoaștem, nu ne asumăm. Exact, Că una este să recunoști, exact. alta este să suporți consecințele. Cum suportăm consecințele? Eu am plătit daună de, nu știu, cea mai mare daună în compania mea am plătit-o pentru un calcul greșit de 40.000 de lei. Mi-am asumat-o. Dar mi-am asumat-o eu ca și owner. Firește, și oamenii au limitele lor, dar nu răspunzi. Până când? Unde? Este întrebarea. Asta este o problemă pe care o văd pentru că genul de eficiență care vine acum pe noile tehnologii va mătura cu toți juniorii.
da? Și vor rămâne acei seniori care au raționament profesional. Problema este că între seniorii de care vorbești, excelenți profesionali, dăruiți, atenți, persistenți, perseverenți, îți mai vine cineva din spate și este un gol foarte mare între astea două. Se ridică, încet, încet, mai răsare. Câte un tânăr care vrea să ajungă exact acolo unde spui tu. Dar, din păcate, mult prea puțini la nevoia care este în momentul de față. Și atunci, exagerez dacă spun că oamenii ca tine și între noi fie vorba, o să folosesc așa o chestie de jargon, nu ești boomer. Nu arăți ca un boomer, nu operezi ca un boomer. Poate că vorbești un pic ca un tip mai cu prea multă experiență, dar, serios acum, cineva ca tine care ar vrea să angajeze oameni la problemă, s-ar putea să fie pus destul de curând în situație în care să nu găsească oamenii de care are nevoie și să se folosească de orice altceva. Am 6 poziții deschise în cadrul companiei Angajezi? de peste un an de zile și nu găsesc acei oameni de care am nevoie. Toată lumea mă întreabă care este salariul. Teoretic, nu am o limită. Vino și spune-mi ce poți să-mi oferi, ce ți asumi, ce livrezi și scrie o cifră. Nu-și asumă lucrul ăsta pentru că știu că dacă vor scrie niște cifre pentru salariul lor, răspunderea și ceea ce vor trebui să livreze va fi foarte mare și nu au capacitate. În momentul de față, tinerii, da, și vorbim tineri până în 30 de ani, vor salarii mari, dar nu oferă nimic. Hai totuși să le explicăm lucrul ăsta. Dacă vii la un interviu de angajare, ești om tânăr sau între două vârste sau poate schimbi job acum. Vii în fața angajatorului și spui prețul meu, salariul pe care mi-l doresc este, let's go big, măcar 10.000 de lei. Am un pic de experiență, poate, sau pur și simplu trăiesc în București, e viața scumpă. Cum se uită la o astfel de cerere un angajator ca tine? Ce-i răspuns când cere vreau 10.000 de lei? Mă uit cât poate să-mi producă omul ăla în cele 8 ore de muncă. Pentru că dacă el îmi produce cel puțin 30, 40, 50 de mii de lei, da, sunt deschis să discut cu el. Dar, din păcate, nu va fi capabil să producă acei 50 de mii de lei pe lună. Deci stai puțin, dacă vreau un salariu de 10.000 de lei la tine, trebuie să-ți produc 50.000 de lei pe lună. Da. Mă, ce capitalist ești! Mă uit acolo la comentarii. Păi, trebuie să mă plătesc pe mine, să plătesc statul, să-ți plătesc dările tale și să investesc în companie mai departe și să creez mai departe. Cu cât rămâi tu de pe urma și unui astfel de om? Dacă el pleacă cu 10.000 de lei la sfârșitul lunii, cu cât trebuie să rămâi și tu de pe urma muncii lui? Cred că cu cât rămân sau cu cât ar trebui să rămân. Deci, am zis așa, omul ăla ți-a produs 50.000, i-ai pus 10.000 în mână, cât îți rămâne ție? Undeva, cred că 5.000. Tu nu vorbești serios. Cel puțin dacă vorbesc de industria mea, care nu e o industrie foarte profitabilă. În general, nu faci bani din contabilitate, ci din consultanță. Dar contabilitatea trebuie să o privești ca un instrument de marketing. Mai mult decât atât, contabilitatea îți asigură resursele și să ai mintea pe moațe în fiecare zi. Pentru că sunt spețe și tranzacții și probleme în fiecare zi. Hai să rămânem la asta cu salariul, pentru că mi se pare o temă importantă. Prea puțini oameni când se angajează își imaginează că ei chiar trebuie să producă atât de mulți bani. Dar marea majoritate nu-și imaginează. Sau dacă se uită că ai facturat de pe un client, nu știu, 50.000 de euro, zice, uite al dracu și mie îmi dă 1.000 de euro salariu. Da, dar ca să facturezi 50.000 de euro acelui client, am învățat 19 ani și învăț în continuare. Plătesc chirie, îmi asum riscuri. Poate în ziua de salarii eu n-am avut suficient cash, da, pentru că clienții țin de bani. Nu plătesc, contabilul și îl plătesc ultimul.
Eu? Nici la voi nu plătesc la timp? Doamne sfinte! Apropo, îmi salut și eu partenerii care au facturi întârziate cu ocazia asta. Dar este o problemă generală. Și, în general, contabilul ți-l plătești ultimul. Pentru că de ce? Eu trebuie să-ți depun declarația pe 25. Uite că nu mai depun. Ia să vezi ce-ți crește riscul fiscal. Da, eu îmi plătesc contabilii când vin facturile, să știi, nu am. Asta e foarte bine, felicitări. Cât din salariu, deci dacă îi dai 10.000 de lei în mână, cât mai plătești doar pentru angajatul ăla? Pentru că noi în România taxăm munca, nu taxăm altceva. Aproape tot pe atât. Din păcate. Wake up, da? Deci un duș rece pentru cei care se uită. Dacă aveți un motiv pentru care să înțelegeți de ce trebuie să fim cu toții productivi, este că angajatorul nu te înfiază. Nu. Trebuie să-i produci banii aia ca să te plătească. Tu trebuie să-ți produci salariul. Corect. Și nu te uita la cât facturează angajatorul de la tine. Că nu facturează doar de la tine. Facturează că există un întreg ecosistem în spate. Da? Alți colegi care au contribuit la acea ofertă și la acel livrabil, acea infrastructură, acele costuri, servicii suplimentare și echipa, da, care este în spate. Sau dacă vrei să testezi cu adevărat chestia asta, go solo. Da, dar o să vezi că nu e chiar așa frumos. Uite, am avut colegi, angajați, foarte buni profesional, care recomandau clienți în contabilitate, în firmă, și aveau pretenția să le dau un anumit procent la fiecare client pe care l-au recomandat și salariul lor să crească foarte mult. A spus, da cum, dar nu e normal? Păi nu e normal. Pentru că tu dacă ai avea clienții acasă, ai să vezi că nu-ți plătesc ceas astfel încât tu să ai un salariu fix lună de lună. Eu mi-am asumat riscul ăsta că primești salariul ăla indiferent că am încasat factura clientului sau nu. Exact. Dar tot nu i-a convenit explicația. Și la un moment dat tot și-a dat demisia pentru că a zis că sunt eu al dracu și că vreau să mă îmbogățesc după urma lui. Păi da, vreau să mă... Culmea! Ce crezi că s-a întâmplat? A plecat cu acei clienți. Ce crezi că s-a întâmplat după un an jumate? S-au întors clienții. Flavius, nu vrei de fapt să colaborăm, că uite, nu mă mai descurc cu banii. Păi de ce n-ai plecat cu un portofoliu de clienți? Păi da, dar nu plăteau la timp și aveam alte angajamente. Acum ai înțeles de fapt de ce nu era normal ca eu să-ți măresc ție salariul de fiecare dată și direct proporțional cu clienții pe care i-ai adus? Nimeni nu înțelege lucrul ăsta. Sau aproape nimeni. Până când nu pleacă pe cont propriu. Da. Și cred că ajută chestia asta la un moment dat ca să te... E un duș rece. E un duș rece, da, într-adevăr. Cu toate astea, cred că trebuie să existe și o rampă de succes pentru cei care chiar aduc mai mult. Cu siguranță. Pentru și întotdeauna sunt motive. Există un obicei prost în firmele din România, trebuie să o spunem și pe asta cu toată onestitatea, în care există angajați foarte muncitori care nu știu valoarea și există și angajatori care profită de pe urma lor. Da, categoric. Nu te pot contrazice, dar ca să ai succes tu ca antreprenor, și eu le spun oamenilor în conferințe, care este cel mai important KPI a unui antreprenor? Și toți încep și îmi spun tot felul de date din contabilitate, veșnica, EBITDA, și le spun că cel mai important KPI al unui antreprenor este cu cât numărul de zile cu care tu te extragi din business-ul tău și business-ul funcționează fără tine. Dacă funcționează 3 zile fără tine, e un prim pas, o săptămână, o lună, 3 luni, 6 luni. Da. Cu cât funcționează mai mult, cu atât ești un antreprenor de succes și în fond și la urma urmei pentru asta ne asumăm toate riscurile și nopțile nedormite. Să funcționeze un business fără noi. Până la urmă e un pic de utopie chestia asta. Visăm cu toții frumos la genul ăsta de antreprenoriat. Este ok să fii și angajat. Dar trebuie să fii un angajat care să tragă cu adevărat pentru propriul lui salariu în cele din urmă, dacă este cu adevărat onest. Dar este o chestie culturală la noi. Tu te-ai născut acolo, la granița dintre comunism și capitalism, dar cred că o simți. Voia mama să mă ascundă în sobă, aveam 9 luni la Revoluție. Fantastic. Bun. Hai să vorbim un pic de banii din umbră. Ziceai mai devreme că ai fost printre primii care au avut curaj să se bage pe zona de cripto. Când ai intrat acolo,
Ce au zis oamenii? Cum te-au privit ca pe un nebun? Gata, ne băgăm în chestii, spălăm bani pentru cripto, nu? Toți colegii de breazlă îmi spuneau: Doamne, ce cauți acolo? De ce ți-asumi? Nu e nimic reglementat. Tocmai asta mi-a plăcut. Nu, mai zi. Ce mai ziceau în afară? Nu că nimic reglementat. Evaziune, spălare de bani, banii rușilor, tot felul de inepții, doar pentru simplu fapt că nu înțelegeau tehnic ce înseamnă lucrul ăsta și că era o avalanșă. Tot timpul mi-au plăcut domeniile unde am fost deschizător de drumuri. Țin minte în 2014 când aveam opinii fiscale pe zona de videochat. Erau colegi care au spus, e o activitate imorală, cum să țin contabilitatea unor astfel de business-uri? Dar de ce? Nu Păi, plătesc taxe? Nu e ilegală? Nu e ilegală. Cu privire la moralitate, fiecare decide, da? Faptul că noi țin contabilitatea ar fi o problemă și e rolul meu, da, să ajut acel om să-și structureze business-ul. Ai genul ăsta de clienți? Da, am în continuare. Sunt așa rentabili pe cât auzim? Sunt. Nu mai sunt atât de rentabili cum au fost în trecut, pentru că industria a evoluat foarte mult și s-a deschis, nu mai depinzi foarte mult de zona aceea strict de studiouri, da? Iar modelele foarte multe merg și pe cont propriu, s-au apărut diferite platforme unde poți să performezi, ca să zic așa, singur, nu mai ai nevoie de un studio cum era pe vremuri, însă, uite, anul trecut am avut câteva controale pe persoane fizice, modele de videochat, care făceau pe diferite on-off, videochat sau ce făceau și nu vrei să știi cu câtă ură erau privite de inspectorii fiscali, pentru că făceau lucrul ăsta. Și cum le tratau? Și am spus, da, de ce? Își plătește taxele? Ok, n-a știut cum să le plătească pe toate. Hai să rezolvăm situația. Dar participă la economie. Într-un fel sau altul participă la economie și se vede și pe stradă, se vede în multe locuri. Dar e adevărat totuși ce am auzit despre industria asta, că au apelat și apelează încă la metode de plată cu tot felul de carduri prin paradisuri fiscale? Da, se apelează, însă în ultimul an de zile autoritățile fiscale au devenit destul de abile în a contacta și interacționa cu acele metode de plată. Însă nu vorbim aici de modelul de plată din paradisuri fiscale. Asta este esența. Zi. Obligația de a-ți declara veniturile este total separată de modul prin care tu încasezi banii. Faptul că tu poate încasezi în cripto și acum să zicem că sunt și astfel de metode, da, pe videochat. Să zicem, nu sunt detectabili acei bani. Acum, problema nu se pune dacă te va descoperi ANAF-ul, ci când te va descoperi ANAF-ul. Tu ai obligația să-ți declari acele venituri, indiferent că e încasat sau nu, sau că e încasat într-un cont din nu știu ce insulă. Obligația ta este să ți declari în declarația unică. Câte din persoanele care fac activități de genul ăsta, foarte rentabile, de multe miliarde din cât aud eu, procente bune din PIB, s-ar putea să fie mai productiv chiar decât Dacia, dacă nu greșesc? Greșesc? Nu știu. Ok. Totuși, cât își declară? Că tu vorbești frumos, dar oamenii ăștia își declară veniturile. Surprinzător, din ce în ce mai mulți. Dai un procent? Nu știu care este baza de raportare, dar în ultimii 3 ani de zile văd o creștere cu cel puțin, să zicem, 10-15% a numărului de clienți care vin în fiecare an suplimentar să-și declare benevol veniturile din activități independente, da? Care, să zicem, nu sunt momentan descoperite de autoritățile fiscale. Acum 2 luni de zile a venit un client cu 500.000 de euro venituri nedeclarate în ultimii 2-3 ani de zile și mi-a spus ce fac. Firește, încasați prin multe sisteme. Ce fac? Și am spus, firește, eu nu pot să spun să nu-i declari și în cei 5 ani, aproape 6 ani de prescripție fiscală,
cu siguranță ANAF-ul va descoperi acei bani. Că îi descoperă în conturi sau unde ei depozitat sau prin metodele indirecte pe baza cheltuielilor pe care le-ai făcut și a achizițiilor pe care le-ai făcut, da? Pentru că multă lume nu înțelege că chiar dacă folosești niște conturi din paradisuri fiscale, tu acei bani îi cheltui. Dar de unde îi cheltui? Anumite cheltuieli pe care le facem cu bani nedeclarați se contorizează undeva. Și asta înseamnă metoda indirectă de a reconstitui veniturile nedeclarate. Hai să detaliem un pic asta, să explicăm cum află de fapt ANAF-ul. E foarte simplu. Eu nu sunt angajat sau sunt angajat cu salariu minim. Îmi cumpăr o mașină, peste 6 luni mi-o schimb și îmi cumpăr altă mașină, îmi cumpăr o casă și apar niște active pe numele meu. Firește, nu mai punem banii de trai, care aia, să spunem, sunt mai greu detectabili în momentul de față, dar la un moment dat mai îmi cumpăr, nu știu, mi se emite factură de, să zicem, vacanță sau achiziție de televizor sau mai știu eu ce. Toate lucrurile astea sunt înregistrate pe CNP-ul meu. Dacă eu nu am venituri, cum le-am plătit? Ok, m-a susținut odată mama, odată fratele, odată sora mea, dar sunt niște sume pe care eu le-am plătit pentru a achiziționa. Și iată cum, pe baza cheltuielilor, se reconstituie baza veniturilor și în momentul în care ajungem să avem, nu știu, să cumpărăm o casă de 100.000 de euro cu bani fără sursa fondurilor, va veni ANAF-ul și va spune: de unde ai tu banii ăștia? Ia plătește tu 70% impozit pe 100.000 de euro. Pentru că nu avem sursa fondurilor. Lumea nu înțelege lucrul ăsta și controalele pe persoane fizice în ultimii ani de zile s-au axat foarte mult pe sursa fondurilor. Și din câte înțeleg, aceste unelte de control Sunt funcționale. funcționează. Inclusiv, scuză-mă, pe zona de cripto, în momentul de față, ANAF-ul și inspectorii fiscale au început să verifice această zonă și se dezvoltă foarte mult. Ajungem la cripto imediat, pentru că acolo voiam, dar mi se pare fascinant zona asta unde oameni care au produs niște bani, să faci bani nu este chiar așa simplu. Da, poți să ajungi să faci bani mulți, dar nu poți să-i faci neapărat ușor. Rar se întâmplă să faci banii și ușor și atunci oamenii încearcă să țină cât mai mult din ce au produs. Easy come, easy go. Corect, dar sunt și oameni foarte deștepți care fac chestiile astea și care sunt rezonabili și înțeleg că am făcut banii ăștia mulți, easy, dar aș vrea să-i și păstrez. Aș vrea să-i păstrez într-un mod cât mai apropiat de lege. Și atunci există soluția de într-adevăr să-i declari, îți plătești taxele și impozitele pentru ei, într-un fel sau altul poți să-i speli, nu? Să-i albești. Dar oamenii care se uită un pic la nivelul de taxare din România și spun cam scump, la ce soluții apelează? De fiecare dată eu am spus că România a fost un paradis fiscal și încă aș putea spune că este la limita suportabilității din perspectiva taxelor. Pe persoană fizică, a capitalului, da? Nu vorbim de taxarea muncii, unde acolo este cumva în afara range-ului și e altă discuție. Dar în momentul de față, cred că taxele din România sunt digerabile. Firește, tot timpul se poate mai bine și nu vrem să plătim taxe, mai ales că nu se construiește nimic, se duc doar într-o gaură neagră. Dar ne întoarcem la acel cost al oportunității. Dacă eu produc suficient de mulți bani și există metode de optimizare, da, ce înseamnă optimizarea fiscală? Nu înseamnă evaziune. Înseamnă acea muchie a sitului de minim necesar pe care eu trebuie să-l dau și pot să apelez la diferite mecanisme și jurisdicții care să mă ajute să-mi optimizez. Am înțeles asta. Unde se duc oamenii cu banii ăștia? În Dubai se duc toți? Nu, este un mit al Dubaiului și al offshore-ului. Poți să optimizezi inclusiv în România, da, fiscal, prin a nu scoate dividende și a investi banii printr-un holding,
a face anumite sponsorizări sau anumite activități, dacă vreau să merg într-o zonă filantropică, să merg prin niște asociații care să beneficieze de deductibilități fiscale, ci firește, mergem și în zona externă. Dar în momentul în care mergem și optimizăm cross-border, întotdeauna avem un alt principiu. Centrul intereselor vitale a celui care conduce efectiv activitatea. Ce înseamnă lucrul ăsta tehnic? Că e foarte tehnic. Dacă eu sunt antreprenor din România, eu, Iacubovici, am firmă de contabilitate și mă duc și îmi fac o altă firmă de contabilitate în Dubai și firma din Dubai îmi facturează firmei mele din România. Super! Am făcut optimizare fiscală, cheltuieli deductibile. Atâta timp cât eu sunt în România, mai mult de 183 de zile, îmi conduc firma din Dubai din România, sunt asimilat ca o companie. Compania din Dubai este asimilată exact ca o companie din România și sunt, din punct de vedere fiscal, raportat ca orice SRL normal. Păi da, și dacă te duci 183 de zile pe an în Dubai? Atunci se schimbă lucrurile. Deciziile se iau de acolo, cheltuiala poate să fie deductibilă 100%, mai mult decât atât, trecem la următorul nivel. Există infrastructură acolo, există realitate, se prestează efectiv activitate de acolo. Dacă toate lucrurile astea sunt îndeplinite, atunci nu avem niciun fel de problemă. Totul este să nu creăm un cadru artificial și să disimulăm. Cine hotărăște că disimulăm? Articolul 11 din Codul Fiscal, care spune că inspectorul are dreptul să aprecieze și să recalifice tranzacția ca fiind artificială. Și îți dau un exemplu la un client care are hotel. Și inspectorii au spus, da, de ce ați luat cada asta cu hidromasaj de 10.000 de lei, când uitați, noi am căutat pe Google și am văzut că aveați și de 3.000 de lei. Teoretic, inspectorul ar putea să facă lucrul ăsta, dar există un alt principiu care spune că organul fiscal nu se poate erija în decizia mea de management și de oportunitate de business. Și atunci intervine această... Pe asta se bazează primarii. Dacă el a hotărât că bordura poate fi cumpărată cu valoarea ei în argint? Vorbim de administrarea eficientă a banului public și acolo trebuie să vedem lucrurile altfel. Ok, pe partea asta de optimizări, cred că am putea face un episod separat. Dacă vreți așa ceva, veniți mi ajut la comentarii și spuneți. Și cred că este un moment foarte bun în acest episod în care să deveniți membri, pentru că informație mai valoroasă decât asta rar am avut aici. Acum mergem la cripto. Cel mai arzător subiect. Deci fii atent. Hai să o luăm concret. Îți place cripto, am văzut. Zici? Da. Da, pentru că chiar am înțeles tehnologia din spate și utilitatea. M-am și fript acolo, dar ne avem o vorbă că în piață vin oamenii cu bani și oamenii cu informație. Și oamenii cu informație pleacă cu banii, iar oamenii cu banii pleacă cu informație. Și mai ai nevoie și de câte unul care știe să le așeze și să le pună în practică. Da. Cum sunt avocații, consultanții. Aici e business pentru tine. Uite, să zicem așa, că totuși, eu am fost verificat apropo de ANAF, îi salut pe oamenii de acolo, am primit niște hârtii foarte interesante de la ei, sunt la zi. Hai să zicem că un cetățean alt X are 50.000 de euro echivalent în cripto în momentul ăsta, da? Și nu i-a declarat încă. De unde i-a avut? Pune prima întrebare. Nu contează, i-a făcut omul. Ok. Un meme coin, un NFT a vândut. Am tranzacționat. A cumpărat Bitcoin când era $10. Nu ca mine. Ok. Dacă eu nu am luat. Ce pățește totuși dacă vine ANAF-ul și află ANAF-ul de aia 50? Nu știu cum află. Tu mi-ai zis că află. Află, da. Cum află prima dată? Prima dată prin cheltuielile pe care le faci și achiziții, am spus, da? Asta este cea mai simplă metodă. 2, tot la fel de simplă este când ieși din cripto în fiat și banii duci în conturile bancare și în momentul de față, de mulți ani de zile, ANAF-ul are acces direct, nemijlocit și fără a solicita acord
suplimentar la conturile tale, deci orice funcționar din cadrul inspecției fiscale intră din fața calculatorului direct în conturile tale ca persoană fizică. Există, băncile au niște trigăre, da, care semnalează toate încasările peste o anumită sumă, da, fiecare bancă are politica ei și în momentul în care îți vin acești bani din zona de cripto, durează între 6, 12, 18 luni de zile până te trezești cu notificare de la ANAF să justifici acele sume. De unde le ai? Și dacă nu ți-ai declarat prin declarația unică. Teoretic, acum, pe 25 mai, urmează declarația unică pentru anul 2025 și probabil începând din toamnă o să înceapă să se analizeze și să vadă ce s-a declarat, ce sume au trecut prin contul bancar și nu au o reflectare în declarațiile unice și o să înceapă jihadul. Pentru că se învârt multe sume prin conturile persoanelor fizice. Și vine jihadul pe cripto. Odată pe cripto și pe veniturile nedeclarate ale persoanelor fizice. Inclusiv ce vorbeam mai devreme, OF, videochat și altele. Da. Dar dacă banii nu ies din cripto? Dacă banii nu ies din cripto, aș putea spune că până la un punct ești safe. De ce? Pentru că tranzacția impozabilă în cripto este în momentul în care tu ai ieșit în fiat sau ai cumpărat un bun sau un serviciu. Atenție! Dacă tu ai un card asociat unui cont de cripto și cu acel card îți cumperi o mașină, înseamnă că ai ieșit în fiat și este impozabil profitul. Atenție mare! Mai mult decât atât, dacă tu ești prestator de serviciu și încasezi în cripto, nu are importanță că nu a ieșit în fiat, tranzacția este exigibilă și impozabilă în luna respectivă, se consideră. Da? Deci nu are importanță metoda de încasare. A încasa, n-ai înțeles. Am înțeles și... Sau o rumegi, da? Nu, mi se pare valoros ce ai de spus și chiar vreau să dai toată informația, pentru că suntem mulți care trăim în realitate, suntem expuși, se știe că unii, nu sunt eu ăla, da? Nu am mare lucru în cripto, în ultimii ani am avut alte cheltuieli și n-am mai investit. Plus că e o perioadă foarte proastă, suntem în bear market. Deci pot să spun că sunt net negativ. Mai declar ceva dacă știu că sunt pe pierdere? Depinde de când ești pe pierdere, dar ca principiu... De prea mult timp, Flaviu, suntem în bear market de prea mult timp. Pierderea nu se impozitează. Deci fii atent, că îți dau acum... Din păcate pentru stat. Doamne ajută. Aveam de o vorbă luni, la ultima ediție Cripto Vineri, chiar a fost ultima, că dacă, știi că noi vorbim că este bear market, adică este piața urșilor, aia care se pun în fund și... O să urmeze și bulul. Mai vedem. Dar sub urs există fundul ursului. Noi suntem undeva sub fundul ursului. Ok. Ai înțeles? Uite, un exemplu interesant și pe care lumea nu l-a înțeles, tot în zona asta de blockchain. Sunt foarte mulți tineri care vând NFT-uri. Firește, 99% din NFT-uri, când le vând pe cripto. Și dacă au încasat cripto, spun că nu trebuie să plătească taxe. Nimic mai greșit. Sunt total diferite aceste tranzacții și faptul că tu ai vândut acel NFT care de fapt, din punct de vedere legal, el este un drept de autor și este impozabil atunci, indiferent că ai încasat euro, lei sau cripto, tu trebuie să ți-l declari chiar dacă ai rămas cu cripto ăla 5 ani de zile. Am avut mulți clienți care au pățit cu NFT-uri. Da, cu NFT-uri. Fantastic. Și a venit ANAF-ul și au spus, nu e adevărat. Din păcate îmi pare rău pentru tine. Trebuia să ți le declari veniturile, chiar dacă au fost în cripto, faptul că tu ai vândut NFT-uri. Eu, în firma mea de consultanță, emit factură de consultanță fiscală și o încasez în cripto. Am wallet de cripto. Asta nu înseamnă că nu plătesc impozit pe banii ăia. Impozitul îl plătești în baza facturii, nu în baza încasării. Da?
La PFA contează încasarea. Da. Din ce în ce mai puține, că îl țin în perfuzii că mai aveam mașina pe el. Mi-am vândut și mașina, mai am un pic închid. Nu mai sunt utile PFA-urile și oricum au divagat foarte mult de la scopul lor. Corect, așa este. Adică mie mi s-a părut spectaculos când mi-am putut face PFA-ul plătitor de TVA intracomunitar ca și mi-am la mașină. Ți-a părut spectacol. Mamă, ăsta e un SRL. Dar TVA-ul e neutru, nu are importanță că ești persoană fizică, că ești persoană fizică autorizată, SRL sau multinațională, se comportă la fel. Să ții Tesla cu taxare inversă în 2021? Dar te-aș fi întrebat eu Tesla aia, de ce ai luat-o cu taxare inversă? Că nu se vinde aici. Ok, și ai folosit în scopul activității economice, bănuiesc. Că nu vezi ce fac, nu? Ca să funcționeze întru totul. Pentru că, uite, aici iarăși e o problemă foarte mare în practică a aplica mecanismul de taxare inversă și mașina să nu fie utilizată exclusiv în activitatea economică și să fie deductibilă doar 50%, diferența aia de 50% din taxarea inversă care de fapt nu se vede, tu de fapt trebuie să o plătești la stat. TVA. Mai am de plătit un pic de TVA pentru că n-au trecut 5 ani și mi-a rămas 20% nededus încă. Perioada de ajustare, da. Corect, am înțeles bine, nu? Da. Am folosit 5 ani pentru bunurile de capital care se amortizează pe 5 ani și 20 de ani pentru perioada de imobiliare, chestii mari. Am întrebat un AI pentru chestia asta, îmi cer scuze. Nu valideze AI-ul. Primesc... Nu că ajunge și la ei. Îți spunem doar că am întrebat eu ca să știu cât mai am de plată pentru că mi-am vândut mașina și mai am de plătit niște TVA la ea. Ți-a făcut calcule sau ți-a dat doar un răspuns general? Nu, mi-a făcut calcule destul de decente. Ți le arăt. Ok. Dar tot la tine o să ajung sau la cineva ca tine, că am și o contabilă foarte deșteaptă, să știi. Bun, deci, omul nostru n-a declarat nimic, vine ANAF-ul, bate la ușă, pentru ea 50.000, ce se întâmplă? Dacă ea are doar în cripto și nu a ieșit în fiat și nu e obținut din vânzarea unui NFT, e safe? Din punctul meu de vedere, pe speța pe care o spui, da. Este safe până trece în fiat sau, am spus, Chiar dacă a tranzacționat de la cripto la cripto pe un exchange? Să rămână în cripto și că vorbim de cripto stablecoin sau orice token, da, este safe. Da. Dar în fiscalitate niciodată nu spui 100%. Da, întotdeauna există niște disclaimere jos acolo mici. Plus că marile exchange-uri din România au declarat public, colaborează cu instituțiile statului. Da, sunt obligate, mai ales că de la 1 iulie se implementează CARF-ul, așa cum îi spunem noi, cadrul de raportare financiară a tranzacțiilor din zona de cripto, și se implementează directiva DAC 8, da, care prevede că toate tranzacțiile din zona de exchange, VASP-uri și astfel de societăți trebuie să raporteze tranzacțiile către autoritățile statului la nivel local, la nivel european și internațional. Deci nu o să mai scăpăm. Chiar dacă nu le declarăm noi, le declară entitățile prin care tranzacționăm. Cele care operează legal în Europa, prin MiCA, din câte știu. Da, MiCA este în vigoare începând de anul acesta, 1 ianuarie, și acum se pun la punct detalii organizatorice și tehnice. Deci așa cum ANAF-ul se poate dă după CNP-ul tău și te vede în toate băncile, așa o să te vadă și în exchange-uri. Și în exchange la fel, da. La nivel european, cel puțin, foarte ușor. Da. La nivel internațional, probabil la fel de ușor, dar cu un timp, pe o perioadă mai lungă, da, după niște research. Era această legendă cu barca aia pe care trebuia să trimiți omul să se ducă pe nu știu ce insulă, să depună o hârtie fizic? Legenda aia are un soi de adevăr și îți spun din inside. Hai, da? explic-o pentru oameni, te spune că e o poveste drăguță. Sunt anumite fintech-uri, bănci, da, sub o formă sau alta, care sunt înființate în anumite jurisdicții, Vanuatu, Seychelles, care sunt înglobate în sistemul mondial de plăți, care îți dau un card, un cont și acele tranzacții se gestionează doar în acea jurisdicție care nu are parteneriate sau tratate de evitare a dublei impuneri cu alte state, să spunem, civilizate, care sunt parte OCDE. Teoretic, acele venituri
ar fi destul de greu, aproape imposibil detectate de autorități. Dar, în momentul în care autoritatea fiscală descoperă că tu ai încasat în nu știu ce fintech bank niște venituri, Dai un nume? să spunem Pioneer, Ok. da, nu știu, să spunem Wise, da, sunt multe. Există o entitate legală undeva. Autoritatea fiscală transmite o Nu poate, notificare. ANAF-ul nu poate să intre ca la băncile Nu din poate Europa să să-ți vadă pe CNP. Nu. Dar transmite o notificare oficială către acea autoritate și acea entitate și acea entitate, nu știu, să spunem în 70-80% din cazuri, cam răspunde către autoritățile europene, românești și pun la dispoziție acele informații. Mai mult decât atât, dacă nu pune la dispoziție acel fintech OS, pune la dispoziție datele platforma generatoare de venit. Dacă vorbim aici de zona de videochat, dacă vorbim de platforme de tranzacționare cripto sau de vânzare NFT-uri. De undeva iese. Dar partea cu barca mi se pare drăguță, pentru că multe din aceste fintech-uri nu au adresă de e-mail. Nu au adresă de e-mail, dar au totuși o adresă fizică, pentru că altfel nu puteau fi înființate. Da? Și cumva este, exact cum spun, eu o să bat în cuie lucrul ăsta. Nu se pune problema dacă va ajunge informația și scrisoarea, ci când. Și credem autoritățile sunt din ce în ce mai perseverente în a descoperi și a lua legătura cu aceste entități și, din păcate, reușesc. Cum adică, din păcate? Am fost de acord că trebuie. Da. Dar eu tânjesc după un interviu cu cineva de la ANAF care să-mi spună cam câte scrisori au trimis cu omul pe barcă în insula Lupește să afle de tranzacțiile unor români. În ultimul an aș putea spune că au fost suficient. Și se insistă și se dezvoltă. Suficiente cu 2, 3, 4, 5 cifre? Niște sute. Sute de cifre? Da. De scrisori, persoane. Ok. Da. Și în momentul în care anul ăsta se dezvoltă acest sistem de raportare, vor primi mai multe date cu persoane care au venituri din anumite platforme și solicitările vor crește. Da. Anul acesta și cu siguranță anul viitor. Ca și concluzie, hai să declarăm că e mai ieftin să le declarăm noi decât să le descopere ei. Deci am vorbit despre partea cu ANAF care poate să urmărească, are instrumente pentru aproape orice, sunt instrumente... Și oameni care au început să înțeleagă lucrurile și cum funcționează. Îmi aduc aminte de primele controale pe zona de cripto, unde colegii de breazdă, că așa ar trebui să îi catalogăm și să-i, cel puțin eu așa îi văd, inspectorii fiscali, nu înțelegeau foarte mult ce înseamnă cripto, nici tranzacțiile dintr-o companie pe cripto, nici banii cum îi făceau pe portofoliile lor persoanele fizice și atunci le-am explicat și au înțeles raționamentul și modul de calcul pe care noi îl făcusem. Iată că în momentul de față există niște echipe în momentul de față în ANAF care înțeleg foarte bine zona de cripto. În perioada anterioară, acum câteva zile, săptămâni, a fost un eveniment foarte mare în România pe zona aceasta de cripto, unde au fost reprezentanții ANAF care au vorbit în acel eveniment despre cripto și înțeleg foarte bine lucrurile și jos pălăria pentru ei că înțeleg și se dezvoltă și participă la evenimente și comunicăm astfel încât să ajungem la un numitor comun. Că nu se face treaba doar cu forța, așa au înțeles și ei. Cu siguranță. Și la finanțe este un ministru destul de deschis la minte, pe care îl știu și cu siguranță lucrurile evoluează acolo. Stăteam și mă gândeam în timp ce mi explicai toate lucrurile astea, ce-o fi în mintea cuiva care știe că a făcut bani, știe că a cheltuit, 5, 6, 7 ani în spate. În 1 iulie se prescrie anul 2020. 1 iulie 2026 se prescrie anul 2020. Da și nu. La mine a mers 7 ani în spate, nu i-a reținut nimic. Știau tot. Știau mai bine ca mine tot ce aveam și unde. Ceea ce, din nou, salutabil. Cu ocazia asta... Bine, au mers 7 ani din cauza extinderii cu pandemia. Probabil. Da. Dar
Stăteam și mă gândeam la oamenii care caută un astfel de paradis fiscal și în cele din urmă nu există doar o iluzie a siguranței și a Și o certitudinii. chestie de timp doar pe o limitată. Lucru pe care ni-l confirmă fix în timp ce vorbim noi ce se întâmplă în momentul ăsta în Dubai. Da. Că mulți români și-au cumpărat case, au făcut investiții și au făcut firme acolo și acum sunt blocați într-un oraș ca un paradis până la un punct. Din păcate nu am susținut această bulă a investițiilor în Dubai, mai ales în zona de imobiliare. De ce? Pentru Din că, păcate zici sau din fericire? din păcate pentru unii, da? Și din fericire pentru mine, da? Și Da. cei care m-au ascultat. De ce? Pentru că la fel ca principiul ăla de prevalența economicului și substanța, n-am văzut substanța acolo, chiar dacă mulți vedeau viitorul sau îl văd în continuare sau ca un refugiu, totul este construit pe nisip și niște resurse limitate. Nisipul e mișcător, la propriu, da? Dar și resursele, dacă vorbim de petrol, sunt limitate și nu poți să creezi ceva atât de mare pe niște piloni atât de fragili. Nu e chiar așa de fragil. Acum de vreo 2 ani Dubaiul nu se mai finanțează din petrol. Au trecut, a fost tipping point, s-a mutat grosul pe imobiliare. Da, dar și imobiliarele alea sunt alimentate de turism, de oameni. Ce se întâmplă acum? Voilà, iată. Deci stăteam și mă gândeam în cele din urmă că cu toții ne imaginăm că fugim undeva cu banii către siguranță. De fapt, siguranța este iluzorie. Până și siguranța din România cred eu că este iluzorie. Pentru că noi ne batem cu pumnul în piept și zicem, dacă suntem aici, suntem protejați de NATO. Până când va trebui să facem și noi ceva. Exact. Și ni se va cere aportul și să dăm la schimb pentru ceea ce am primit până acum. Nimic nu rămâne neplătit în lumea asta. Și aud de oameni care se imaginează, ok, nicio problemă, fugim în Elveția. Tocmai ce au notat elvețienii că și ei la un moment dat o să o închidă granițele, că nu mai încap. Exact. Adică. Au venit o grămadă de bogați acolo, ne ajung. Nu mai avem loc. Da. Bun, hai să mai vorbim un pic despre directiva asta europeană DAC 8. Deci, ai zis că intră în vigoare pe 1 iulie? Ar trebui să intre în vigoare pe 1 iulie. Ce înseamnă asta pentru românii care au conturi în exchange-urile centralizate? Gen Binance, Bybit. Da, în momentul de față autoritățile sunt într-o oarecare, să zicem, discuție informală cu aceste entități, da, exchange-uri, să primească date. Ce înseamnă date? CNP-uri, da, vorbim de persoanele fizice, soldurile conturilor și rulajele acestora pe ultimii ani. Într-un cadru centralizat și standardizat, se vor rumega probabil mai mult sau mai puțin cu AI, manual, softuri, inteligență artificială, blockchain poate, da, pentru că am văzut de curând avem și bonuri fiscale cu tehnologie blockchain și vor apărea niște rapoarte. După acele rapoarte, ele se vor distribui către inspectori și vor începe controalele și să vedem de unde ai avut banii să cumperi, să faci primele achiziții, dacă ele sunt într-o limită rezonabilă, respectiv, nu știu, ca să vorbim foarte concret, 50.000 de lei să nu ai marjă de toleranță între veniturile tale și 50.000 plus minus, așa, dacă n-ai vândut sau n-ai primit niște moșteniri și ți-ai declarat veniturile, nu, hai să vedem. Ce avem de plătit în plus, penalități, dobânzi și cea mai importantă este acea penalitate de nedeclarare. De-aia spun că chiar dacă am făcut niște prostii, mai bine le declarăm noi pentru că avem doar penalități și dobânzi. Nu mai avem penalitatea de nedeclarare de 70% pe care mi-o impune ANAF-ul dacă mă descoperă el. Ok, bine de știut. Nu sunt vești bune. Contabilul niciodată nu dă vești bune. E apocaliptic. Dar e important ca oamenii să știe și, încă o dată, dacă ești pe plus, ar trebui să declari lucrurile astea și să-ți faci... Întotdeauna profitul este impozabil din cripto. Iar
exchange-urile centralizate toate au KYC, știu exact cine ești și așa mai departe. De multe ori, chiar mai bune, aș putea spune, sau comparabil KYC-ul cu cel al băncilor. Ai fi surprins, chiar dacă nu sunt Da. reglementate. Au fost primii care să introducă KYC mai avansat. Am vorbit de NFT-uri. În foarte scurt mai zi de staking, yield farming, airdrops și astea sunt afectate de taxare? Tot ce înseamnă staking, yield farms, mai mult decât atât, dacă veniturile sunt tot așa în cripto, ele nu contează dacă ai trecut în fiat sau nu. Se aplică același principiu ca la NFT. Sunt impozabile la momentul tranzacției, nu în momentul în care tu ai schimbat în fiat. De ce? Că tu primești sub formă de, dacă te-aș plăti, nu știu, în apă, ar fi același lucru. Echivalentul în lei al apei reprezintă o valoare și va trebui declarat impozit pe ea. N-are importanță cum încasezi banii sau în ce. Ok. Există un echivalent într-un fiat. Mi-a mai zis mai devreme de Wise, de Pioneer, Revolut de acum este bancă 100%. Revolut e bancă 100%. Nici nu Ce nu înțeleg oamenii în legătură cu Revolut? Hai să lămurim în legătură cu asta. Mulți își imaginează că dacă îmi dai pe Revolut, e ca și cum mi-ai dat cash. Nimic mai greșit. Revolut este o bancă 100%, adică Dacă la început era un fintech, era un fintech și tranzacțiile, să zicem, nu erau raportate centralizat, erau gestionate doar, cum îi spune, la sediu central unde este Revolut, de 2 ani de zile, da, au IBAN românesc și chiar și când nu se raportau autoritățile la fel. Uite, îți dau un exemplu așa dintr-un control al antifraudei. Tot la o clientă care făcea venituri independente și încasa în Revolut și din Revolut mai transfera în contul bancar. Firește, ANAF-ul s-a uitat în contul bancar de unde au venit banii, din Revolut. Imediat au cerut solicitare de informații la Revolut. Cred că în maxim 30 de zile Revolut a transmis extrasul de cont cu toate rulajele și iată cum s-au descoperit sumele. Deci, dacă taxezi pe Revolut, nu înseamnă că nu se vede, dimpotrivă se vede tot. Tot. Fără doar și pe ultimii 5 ani. Da. Foarte proastă veste, le-ai dat unora. Din păcate, le-am spus sau m-am propovăduit așa de foarte mult timp lucrurile astea. Mie mi-a plăcut din punct de vedere tehnologic Revolut de la început, dar exact cum ai zis de NFT-uri, mi-era clar că n-are cum să termine bine dacă tratezi o aplicație, un mod digital de a transfera valoare ca fiind un safe haven pentru a masca tot ce e frumos are o limitare. Dar la PayPal? La PayPal e exact același lucru. În momentul de față nu există o interogare directă, însă autoritățile corespondează foarte bine cu PayPal. Deci le văd oricum, sau dacă nu le pot obține prin nu le pot obține direct, ci doar prin notificare, solicitare și chiar se răspunde. Hai să vorbim despre cei de pe Upwork, de pe Elance și de pe tot felul de platforme genul ăsta. Să zicem că avem un freelancer care ia pe Upwork 3.000 de euro pe lună. Ce trebuie să facă omul ăla care încasează 3.000 de euro pe gig economy, nu? Că de fapt așa îi zice. Da. În primul rând trebuie să analizăm dacă acea activitate este una profesională, recurentă, da, și pe termen lung. Dacă este one time, pe an, atunci poate să-și o declare prin declarația unică și cu asta basta. E destul de simplu, dar cu siguranță va trebui să-și declare activitatea dacă face, nu știu, marketing, suport, orice prestare de serviciu. Este un venit pe care trebuie să ți-l declari. Dacă tu prestezi recurent și ca activitate de bază, atunci se pune problema dacă desfășori o activitate economică și va trebui să te înregistrezi fiscal, respectiv să-ți faci un PFA sau un SRL. Și de aici toată taxarea. Odată
Platformele vor trebui să raporteze aceste lucruri către autoritățile fiscale, așa cum fac și companiile de ride sharing, da? Pentru că vedem o problemă foarte mare în industria Deci aceasta e aceeași discuție la Upwork ca la Uber. Da, vorbim Sau de Bolt. platforme care sunt obligate prin anumite formulare specifice să raporteze tranzacțiile în format standardizat către autoritățile fiscale și în momentul în care tu nu-ți declari veniturile, ANAF-ul le are dintr-o parte și încearcă să le încrucișeze. Când nu se încrucișează, vine la tine, de ce? Hai să vedem ce se întâmplă acolo. Cum s-a ajuns la situația recentă când s-au făcut raidurile alea la firme de ride sharing care făceau evaziune de ordinul milioanelor, zecelor de milioane? Din punctul meu de vedere, aici, pe zona de ride sharing, este mult de discutat. Cadrul legal sau modul de lucru cu acele flote, că de fapt acolo este cea mai mare problemă, da? La flotele care administrau și faptul că flotele erau cumva doar un intermediar între platforma de ride sharing și șoferul care încasa aproape 80-90% din sumă, însă neavând un cadru fiscal bine pus la punct, încercau cumva să câștige dintr-un comision de 10-15%, dar fiscal nu funcționa. Și atunci, ca să funcționeze și să învârtă acei bani, să poată să scoată banii să-i dea către șoferi, apelau la diferite tertipuri și metode de optimizare, ca să zic așa, fiscală, care se transforma în fraudă și nu era sustenabilă. Adică ce făceau? Efectiv, băgau bonuri de benzină, marea majoritate, ca să deducă cheltuiala cu TVA-ul. Și ca să poată să justifice cash-ul De pe unde care... atâtea bonuri de benzină? Din păcate, a existat o piață în care bonurile fiscale se tipăreau la foste case de marcat fiscale scoase din uz, dar ele tehnic funcționau. Erau practic doar niște bonuri printate la o imprimantă. Și ele au funcționat până a venit ANAF în control, adică erau doar hârtie igienică pe care tu o înregistrai în contabilitate. Tu, ca și contabil, firește, nu ai de unde să știi lucrurile astea și ești obligat să înregistrezi documentele pe care ți le aduce clientul, fără doar și poate, da? Pentru că altfel intri în altele din punct de vedere profesional, iar tu, ca și owner de flotă, știai sau nu știai că acele bonuri sunt reale, pentru că puteau să ți le aducă șoferii, da? Contra unui comision pe care îl luau mai departe de la, să zicem, furnizorul de bonuri fiscale și arată exact ca un bon fiscal, doar că el nu era raportat în sistemul centralizat. Dar avea o societate, o benzinărie acolo, un Petrom, un ceva? Da, sau acele persoane care gestionau casele de marcat tehnic foloseau în scopuri nu tocmai principiale. Caz real. Caz real, da. Deci cei care făceau service la casele de marcat Da. le scoteau din uz. Sau angajați ai unor petrolieri care gestionau acele case de marcat. Ele erau dezafectate, scoase din stație, dar erau puse în continuare la muncă să producă bonuri fictive. E ca și cum lucrau offline. Iar casele, din câte știu, casele astea de marcat sunt legate la ANAF, doar că alea nu mai erau. Acelea nu mai erau. Dar tehnic printa bonul exact cu serie, cu număr, cu tot, și nu puteai să-ți dai seama dacă este sau nu real. O altă metodă era că scoteau banii sau transferau banii către șoferi pe diferite tipuri de contracte, să spunem așa, nu neapărat contractul de muncă, pentru că și pe această zonă au avut probleme. Contractul de muncă. Șoferul stătea online, nu știu, să spunem 7-8 ore și contractul de muncă era cu normă parțială sau raportat cu absențe, cu concediu fără plată. Atunci exista o diferență de plată considerabilă la sume. Câtă optimizare, Flavius? Da, multă. Revin. Antreprenorul este cumva în sângele lui să încerce, obligația statului este să închidă portița. Câți freelanceri din România crezi că mai sunt neconform fiscal? Dă-mi un procent. Destul de mulți. Cred că m-aș duce prin
30-35%, ceea ce e mult din Haiduci. punctul meu de vedere. Da, da, da. Ok. Se fac multe servicii, să zicem, nefiscalizate și care devin concurente cu serviciile fiscalizate, că și la contabilitate, că vin la ce mă doare. Când îi spui unui client, nu știu, te costă 100 de euro pe lună contabilitatea doar pentru că îți depun declarațiile sau ai un extras de cont. Pe când la un economist care știe, să zicem cumva, cam aceeași profesie, doar că nu-și asumă ceea ce semnează și înregistrează, îi ia 30 de euro pe lună, pentru că îi dă în plic. Asta cu cash am auzit-o, că revine cash-ul la putere, deși ANAF-ul, statul, încearcă să reducă pragul până la care poți plăti cash. Depinde. Eu, unul, susțin cash-ul din punct de vedere principial ca și utilizarea lui. Trebuie să avem cash pentru că așa este lumea creată și îți dă o stabilitate și o lejeritate. Faptul că se limitează tranzacțiile, da, pot să le înțeleg. Acum vedem că există un proiect de directivă europeană care vrea să uniformizeze la nivel de Europa tranzacțiile cu cash pentru maxim 10.000 de euro, ținând cont că în România legislația este mult mai restrictivă, da, companiile nu au voie să facă tranzacții cash mai mari de 5.000 de lei, să încaseze de la persoane fizice mai mult de 10.000 de lei, iar persoanele fizice între ele nu au voie să tranzacționeze mai mult de 50.000 de lei, deci echivalentul a 10.000 de euro. Dar, cu toate astea, se fac destul de multe tranzacții cash și trendul este de a se elimina cât mai mult. Dacă ne uităm Legal, la da. legal, Dar în practică în practică încă sunt. crește. Nu cresc. Nu cresc. Cash-ul scade, cel puțin în zona mea în care mă învârt. Dacă plătești, nu știu, ceva 1.000-2.000 de lei cash, deja la casă se uită așa ciudat la tine. Eu n-am în casa niciodată de când fac chestia asta și multă lume își imaginează că noi am avea sponsor sau chestii genul ăsta. Noi lucrăm pe societate cu factură de ani și ani de zile, inclusiv banii de la YouTube îi luăm pe societate. N-am încasat niciodată Să cash. încasezi cash de la YouTube. Dar există variante prin care sunt creatori care intră în tot felul de MCN-uri, de rețele, chestii genul ăsta, care le permit inclusiv să încaseze în cripto sau cash și imaginează că se optimizează fiscal. N-am făcut chestia asta niciodată, dar cu toate astea aud, nu spun că să mă acopăr pe mine. Eu sunt la vedere, sunt prea ușor de găsit. Dar Trebuie să existe un echilibru în toate. până la echilibru, că asta cu echilibru ne-ar plăcea nouă. Eu aud tot mai mulți oameni care spun că au această tendință. Hai să zic pe șleau, mi-a trebuit niște pietriși, mi-a trebuit pământ. Nimeni n-a vrut să mi-l dea cu factură. Dacă vorbim de acel nisip pietriș, cât ai plătit? 400 de lei. Problema, cum o văd eu ca și profesionist, este amploarea și volumul. Nu cred că problema economiei stă în acel pietriș de 500 de lei pe care l-ai plătit tu. Dar dacă acel 500 de lei pentru beneficiar se transformă în 50.000 de lei pe lună, atunci da, poate fi o problemă. Eu sunt de acord, dar eu îți dau doar un simptom al problemei. Pentru că ce ți-am dat eu exemplu cu pietrișul și cu nisipul este doar vârful icebergului. Am auzit, am primit oferte, spre exemplu, de lucrări de la firme de construcții când eram cu șantierul, slavă Domnului am terminat, și am refuzat, am mers numai pe facturi pentru că, încă o dată, sunt prea ușor de găsit, dar mulți mi-au zis, vreți pe cash sau vreți pe factură? Și aveai un discount. Și pe mine m-a distrat foarte tare, eram în mijlocul verii și am primit factură cu 0,1 la final, știi? Firma aia a băgat o factură. Da, se întâmplă, din păcate, în continuare. Aici sunt multe de discutat. Cumva și presiunea companiei respective ca să reziste în piață și să învârtă un bulgăre care nu este sustenabil și nu face decât să se mintă pe o perioadă limitată, și după aceea intervine responsabilitatea ta, a plătitorului. Întotdeauna ANAF-ul, dacă ai să te uiți,
De ce a sancționat flotele de ride sharing și nu șoferul care el este beneficiarul și el a primit banul? Pentru că tot în codul fiscal spune că obligația de raportare și de plată și de a calcula taxele cumva este la plătitorul de bani. Atunci intervine responsabilitatea ta dacă vrei să mergi pe propunerea aia sau spui nu, eu vreau factură, vreau fiscalizat. Și iată că se închide cumva cercul. Ne facem și e-commerce prin Shopify, dar sunt și români care fac dropshipping pe Amazon. Care sunt capcanele la genul ăsta de operațiune? Încă o dată, tocmai ca să mă ferez de problema asta, la noi Shopify este doar o platformă pe care operăm, totul este fiscalizat printr-o societate. Dar există și posibilitatea de a începe cu Stripe pe persoană fizică, din câte am văzut. Poți să-ți faci un magazin și să ocolești la prima vedere, ca să zic așa, fiscalitatea din România. Ocolești doar până atingi un anumit prag. Da? Și Stripe-ul acum are varianta de factură. Da? După ce ai un anumit rulaj, te obligă să-ți treci datele financiare, da, ale entității cu care activezi, îți face un background, un QAC, iar pe zona de e-commerce, la fel, marile platforme îți solicită de acum entitate juridică dacă văd că tranzacționezi recurent. Da? De la ce prag? Nu știu acum să spun care sunt. Depinde de la fiecare la fiecare. Cred că undeva auzisem de un trigger și la 2000 de euro, ceva de genul. Sper să nu greșesc. Deci dacă e mai mult decât un hobby Amazonul pentru tine? Da, atunci trebuie să te înregistrezi fiscal. Cu? PFA, SRL, n-are importanță. Important e să ai un cod valid fiscal. Da, pentru că și platformele au tool-uri cu care validează acel cod. Nu poți să pui un 2, 3, 4, 5, 6. El trebuie să fie valid și să alegi o jurisdicție unde ești înregistrat fiscal. Te duci la Registrul Comerțului? Da, Registrul Comerțului sau dacă vorbim de persoană fizică direct la ANAF, care procedura este mult mai simplă, îți iei un cod fiscal. Dar este fiscalitatea mai mare. Este fiscalitatea mai mare, da. În general, când alegi ce vrei să faci și pe ce linie vrei să iei PFA versus SRL, întotdeauna trebuie să-ți faci calcule dacă e activitatea de bază, ce venituri estimezi pe un an de zile, ce cheltuieli ai, pentru că dacă... Care e pragul? Hai să o luăm așa. Hai să o luăm direct, cu exemplu. Vreau să fac Amazon sau Shopify. Hai să zicem că începe persoană fizică, am depășit 2000, mă duc, nu știu, pe PFA. La ce prag mă duc cu PFA-ul? Cred că ai putea să mergi pe zona de PFA până, nu știu, undeva la 10.000 de euro pe an. Profit sau rulaj? Ideal profit, pentru că rulajul la ce te ajută? Deci dacă am băgat marfă de 100.000 prin Amazon și am rămas cu 10.000 curat, atunci ai putea să rămâi pe PFA, cu toate că rulajul maxim la PFA recomandat ar fi undeva la 25.000 de euro pe an. Nu mai mult. Dacă depășești 25.000. Dacă depășești 25.000 de euro, deja ar trebui să te duci într-o zonă de companie, pentru că ar trebui să ai și alte cheltuieli, alte infrastructuri. Micro, dacă sistemul îți permite și ești la prima companie, categoric micro este cea mai bună variantă. Mai ridicăm un pic pragul. Românii sunt muncitori, inventivi, unii dintre ei chiar perseverenți. Zicem că nu fac doar 2.000 pe lună, fac 5.000 pe lună. Ambele sunt micro-întreprindere, SRL, pe profit, PFA, drepturi de autor. Ce-mi recomanzi? Fac 5.000 din tot felul de servicii pe digital. Dreptul de autor, în momentul de față, dacă îți permite legea și activitatea pe care o faci, este o metodă bună și cu taxe bune în momentul de față, pentru că există un prag de deductibilitate forfetară, cum îi spunem noi, a acelor cheltuieli. Practic, dacă tu încasezi 1.000 de lei, ai 40% cotă forfetară reducere și plătești impozit doar pe 600 de lei, fără să ai documente justificative. E o variantă bună. Până la ce prag? Nu există un prag. Despre exemplu, pentru ce facem noi aici, că facem pe YouTube, nu mai e SRL-ul cea mai bună opțiune? Aș merge mai bine pe dreptul de autor? Dacă activitatea pe care o prestezi se încadrează în legea drepturilor de autor, da,
atunci categoric aleg drept de autor din punct de vedere al impozitării. Interesant. De ce? Da. De unde vine diferența între dreptul de autor și societate sau PF? Păi, odată această deducere forfetar de cheltuieli de 40%, da, care nu sunt impozitate, Fără limită de... fără limită. Da. Ok. Din perspectiva impozitului, că dacă vorbim de TVA, acolo TVA-ul este neutru, în momentul în care a depășit plafonul de TVA, indiferent că sunt pe PFA, SRL sau PF, intervine și TVA-ul, da, fiind la fel... Unde mai e pragul de TVA? Pragul de TVA în momentul de față 395.000 de lei. Destul de repede. Destul de repede, dar ca și plafon este destul de mare raportat la alte plafoane din Uniunea Europeană. Încă. Și este cumva pus să ajute firmele la început de drum. Ok. Și te interesează să fii sau nu plătitor de TVA în funcție de cine sunt clienții. Că dacă clienții tăi, tu faci business to business și companiile sunt mari și plătitoare de TVA, nu te interesează că ești sau nu ești plătitor de TVA, pentru că e neutru, indiferent că îl plătești tu sau partenerul tău, oricum îl dai la stat. Problema se pune dacă vinzi produse sau bunuri către persoane fizice, pentru că acel TVA pentru tine, cel care vinzi, poate să-ți mănânce din venituri. Întotdeauna mă enervează cum plătesc TVA. Este principala taxă din Europa. Da. Dar să vezi banii acolo și dintr-o dată să trească să-i dai. Pentru o perioadă chiar îți imaginezi că sunt banii tăi. Da, știi care e cea mai bună soluție pe care le-o spun clienților cu privire la Cont TVA? separat. Cont separat. În momentul în care ai încasat o factură, pune banii în momentul acela toți pe TVA și vei avea o foarte mare satisfacție la sfârșitul lunii când îți va trimite contabilul OP-ul și o să vezi că dacă tu ai colectat 100.000 de lei, în cele mai multe cazuri OP-ul va fi de 80.000 de lei pentru că diferența e acel TVA deductibil. Mi plăcea să meargă chestia asta automat. Era o semi-automatism când a fost mecanismul de split TVA, da, era un semi. Din punct de vedere tehnic e complicat pentru marile companii. Deci atunci când încasez ar trebui să o fac manual. Da. Smart. Și te ajută să-ți creezi o anumită rigoare în finanțe. Da. Bine, acum să-ți faci mai multe conturi pe linii de, cum le spunem asta? Linii de business. Da. Iarăși sunt chestii deștepte pe care poți să le faci. Da, dar vorbim de companii sau de la un anumit nivel de business în sus. Evident. E un motiv pentru care corporațiile astea merg cu profitabilitate mai mică decât întreprinderile mici și toate astea sunt mai longevive. Da, pentru că există modul de operare foarte bine pus la punct și o echipă întreagă în spate care face un setup operațional foarte detaliat. Metoda bate procentul. Întotdeauna. Nu? Da. Bine. Aș putea să fac podcastul numai despre chestia asta, cred că am rupt pe internetul, dar aș vrea să mai vorbim totuși un pic despre recesiune și politica fiscală în România. A început un pic mai devreme. Tu ai mai spus public că România e recesiune tehnică, dar nu în criză. Care e diferența pentru un om obișnuit? Recesiunea tehnică este o etapă care poate preceda o criză sau o perioadă bună, prosperă economică. Depinde cum implementezi măsurile. Da? Întotdeauna când te-a pus să faci curățenie, da, și vorbim aici de finanțele statului publice, trebuie să ai și victime colaterale. Victima colaterală, pe lângă noi, da, mediul privat, cetățenii, a devenit și această recesiune tehnică, care înseamnă 2 trimestre consecutive cu scădere pe creștere. Da? Dar, în contextul economic, era de așteptat. Eu am estimat-o undeva din octombrie, de când am văzut planul și cum se pune problema, cu toate că exista un dacă, uitându-ne la comportamentul nostru ca și români și, indiferent cât de greu o ducem, în decembrie n-avem bani, mai schimbăm 100 de euro, mai ne împrumutăm, cumpărăm și cheltuim de sărbători și ceea ce nu avem, vedem noi ce se întâmplă în ianuarie, da? Am spus
că românii vor fi mai chibzuiți anul ăsta. Și au fost. Din păcate s-a adeverit mai mult decât estimam, respectiv 1,9, ceea ce e mult pentru un trimestru 4 să scazi cu 1,9. Ok, pe tot anul 2025 avem 0,6 plus. Prea puțin din punctul meu de vedere, care și acel 0,6 plus la economie, Nu bagi mâna în foc pentru aș că putea spune că sunt niște artificii cu niște contabilisteți acolo. e în marja de eroare. Da, exact, exact. Plus că mai sunt tot felul de situații, ca să zic așa, internaționale, care de fiecare dată când apar, gripează. Mă uitam zilele trecute la, e că în engleză sună bine, chilling effect, când răcești instant tot apetitul de consum și de productivitate al oamenilor, când apare cât un breaking news ăsta nenorocit de prin Orientul Mijlociu, mie pe sites, pe exemplu, că fac și e-commerce acum, mi s-au prăbușit comenzile. În ziua aia oamenii au stat efectiv mufați la știri, nu i-a mai interesat să mai consume absolut nimic. Adică am ajuns să o văd direct. A doua zi au făcut rebound, am recuperat ziua anterioară, dar în ziua aia a fost foarte ciudat. Avantajele și dezavantajele unei economii bazate pe consum. Pornește foarte repede, se încinge economia rapid la stimul extern, în același timp și se prăbușește la fel de repede pe cât pornește. Și atunci, în momentul în care încerci să găsești varianta ideală a unei economii, da, dacă ne uităm la Germania, la statele mari, puternice, care au o economie bazată pe producție, pe infrastructură, pe investiții, pe fabrici, da, ok, pornește greu. Dar câtă tracțiune și energie are de a merge în continuare și de absorție de șocuri majore? Asta se întâmplă în economie. Câtă vreme oamenii cumpără. Câtă oameni? Spre exemplu, în astfel de situații au de suferit inclusiv chinezii, care, spre exemplu, acum în Asia de Sud-Est importă cam 90% din petrol din zona Orientului Mijlociu. Marfa pe care noi o cumpărăm s-ar putea să se scumpească acum. Și va întârzia probabil și vor mai apărea alte chestii. Dar nu sunt bunuri esențiale. Da? Putem să ne descurcăm și cu ceea ce avem aici. O perioadă, da. Da. Până se strică ceva pentru care n-ai piese. Exact. Hai să vorbim un pic de reforma lui Bolojan. Consolidarea asta fiscală lui funcționează sau doar mută problema mai departe? O împinge mai încolo? E așa de frumos planul ăla. Totul stă într-un singur element. Cum este el implementat? Pentru că asta e problema la români atunci când vorbim de reforma statului. Câte reforme, câte planuri, câte proiecte ale statului în ultimii 35 de ani ai văzut? Toate. Da. Câte au fost implementate? Aproape zero. Statul a crescut. Îți vine vreo unul în minte așa notabil, ceva? Da, a avut inclusiv Băsescu o tentativă de regionalizare. Nu. Unul spune care efectiv s-a întâmplat. Referendum pentru 300 de parlamentari. Repet, care s-a întâmplat, George. Care s-a și întâmplat. Că mie nu-mi vine niciunul. De Și nici Bolojan nu face. 35 de ani avem proiecte. Suntem țara studiilor de fezabilitate. Când vrem să aruncăm niște bani în piață cu destinație, facem niște studii de fezabilitate. Tu mi-ai spus-o cu gura ta, că ai vorbit cu miniștrii și am văzut și eu chestia asta în foarte multe locuri, unde își țineau cu intenții 10% din posturi neocupate, pe care acum, prin reformă, le vor elimina și scriptic. Pe hârtie, așa este. Și atunci, care e reforma? Economie. Se face o economie din punct de vedere al cifrelor, dar în realitate banii ăia nu se făcea altceva decât la rectificarea bugetară să fie alocați dintr-o parte în alta. Practic erau ținuți ca o rezervă pentru respectiva entitate juridică. Explică de parcă 10 ani ca să înțeleagă tot omul de rând care-i treaba cu aceste angajați fantomă. Am 20 de posturi în organigramă. 10 sunt efectiv ocupate, să zicem că am 2000 de lei salarii pentru fiecare și vreau să dau niște bonusuri, dar nu am de unde. Pentru faptul că 10 posturi
nu le-am ocupate, eu le bugetez, sunt obligat să le bugetez, Chiar dacă nu sunt ocupate. chiar dacă nu sunt ocupate, iar în a doua parte a anului vreau să vin să fac niște majorări, să dau bani mai mulți la salarii sau să fac niște achiziții și în momentul în care eu vreau să-mi depășesc bugetul, trebuie să vin și cu o soluție de acoperire a acelei cheltuieli. Îi spun, uite, n-am angajat pe cele 10 posturi. Redistribui sumele de acolo pe aceste cheltuieli. Și este o mișcare contabilă. De aceea avem faimoasele, cum le spune la guvern, când fac redistribuirile alea. Rectificări bugetare. Rectificări bugetare. Acele rectificări bugetare nu sunt decât mutarea unor sume din niște capitole de cheltuieli în altele. Ce frumos este să lucrezi cu banii altora, pentru că eu la firmă nu pot să zic că îmi pun 20 de angajați și redistribui la... Banii tăi. Exact. Grești. Da, dacă lucrezi cu banii altora, o să faci șmecherii din astea. Da. Deci zici că nici Bolojan nu face reforma asta. Va putea fi făcută doar dacă este lăsat să implementeze. Din păcate, implementarea ține de voință politică. Eu cred că este ținut și de mâini și de picioare de toată lumea. După cum văd, voința politică sau rezistența, mai bine, politică este în continuare foarte mare. Suntem de vină noi din privat care suntem prea Da, productivi? pentru că acceptăm lucrurile astea. Am vrut să angajez oameni de la stat. Oameni care au ieșit din sistem. ANAF sau alte instituții ale statului. Nu știu ce să facă. Nu știu să se organizeze. Nu sunt capabili. Vorbesc aici în general, firește există și excepții. Trăiesc într-un sistem artificial rupt de realitate. De realitatea productivă. De realitatea productivă și de ceea ce se întâmplă în piață. De multe ori mi-am pus întrebarea de ce în pandemie atât de mulți oameni din mediul privat au trebuit să suporte acel șomaj tehnic. Toți funcționarii statului au avut aceleași salarii în condițiile în care am avut deficitul pe care l-am avut și pierderile pe care le-am avut. Doar ni s-a fluturat pe la nas că o să intre și funcționarii statului în șomaj tehnic. Au intrat? N-au intrat că s-a terminat pandemia. Dar toți sau foarte mulți oameni din mediul privat au avut veniturile reduse. De ce statul nu este solidar? Dacă ne uităm acum și la reforma pensiilor speciale, de ce acei oameni nu sunt solidari? În condițiile în care e nevoie de forță de muncă în economie, să scoți 100.000 de oameni din birocrație, asta ar însemna să nici măcar 10% n-ai face reformă, ai aduce 100.000 de oameni buni de muncă, teoretic, în piața forței de muncă unde nu avem oameni. Ne plângem că trebuie să angajăm tot felul de oameni din străinătate pe tot felul de munci. De ce nu încercăm să îi mutăm pe cei din zona neproductivă, din birocrație, în economia productivă? Pentru că piața nu-i va putea absorbi. Pentru că în momentul în care tu, funcționar de stat, vii și te angajezi la mine în companie, ai un program, mai mult sau mai puțin. Mă interesează rezultatul. Noi nici nu avem condică. Am colegi, programul de la noi e de la 9 la 18. Am colegi care vin la 7, la 8. Am colegi care vine la ora 11 la birou, 11 jumate. Pleacă la 9, la 10. Așa funcționează ea. Și dă randament maxim. Pentru că trebuie să îți producă 5x. Cel puțin. Față de cât încasează. Cel puțin. Dacă ea așa funcționează, eu m-am adaptat. Ceea ce... Acum imaginează-ți că trebuie să iei un angajat de instituție care stătea pe un salariu de 5, 6, 7 mii de lei. Decent, din punctul meu de vedere, și cu responsabilitate, el că face 5 dosare sau 50, primește același salariu. Da. De ce ar fi motivat să lucreze 50 de dosare? Pe când în mediul privat ar trebui să facă 50, dar nu vrea, nu poate, nu are capacitate și e prea mult pentru el. Votează. Da, votează și încolonează oameni. Și de multe ori alegerile se câștigă cu 300.000 de bugetari pe care îi încolonez la vot. Pe aici familiile lor care depind de salariile alea. Din păcate. Cu toate astea,
Se vorbește de relaxare, de relansare, de tot felul de pachete de stimulare, că PSD-ul știe chestia asta, pe de-o parte nouă ne spune că trebuie să stimulăm economia, dar Da, ce-au stimulat în ultimii ani, exact. 10 de ani, Tu ai văzut cifrele, ne permitem să cheltuim iarăși? Să dăm Nu. drumul iar la robinet? nici pe departe. Nici pe departe. Deci nu ne facem permitem relansarea? să N-ar trebui să facem cheltuim. relansarea de care ne promite PSD-ul? Rela- De ce tot taie? I-au găsit și nume, i-au zis Ilie Sărăcie. Da. De ce tot taie Ilie Sărăcie? Ba bine, facem o relansare, să stimulăm. Cheltuim mai mult, să aruncăm bani cu nemiluita pe proiecte care se plătesc avansuri și nu se mai finalizează. Dacă ai să faci o statistică, nu am toate datele la mine, pe proiecte care sunt plătite avansuri și nefinalizate, și ai să vezi că este un mod de operare de a cheltui banul public ineficient. De cele mai multe ori preferă să înceapă un nou proiect, o nouă sursă de finanțare, decât să-l resusciteze sau să-l ducă la bun final ceea ce au început. De ce crezi că nu se atrag foarte mulți bani europeni? Pentru că este foarte urmăribil tot parcursul banului. Și mai există niște autorități, niște instituții care verifică mai departe de România. Inclusiv un parchet european, nu un Exact. DNA care nu face nimic. Exact. Și atunci creăm niște programe locale, naționale, finanțate de la bugetul de stat, Te referi la Ghesalini. Aghe Salini și alte proiecte locale. Mai era un PDL, programul de PNDL dezvoltare. era în perioada lui Dragnea. Da. De ce? Pentru că sunt banii noștri, îi gestionăm noi aici. Și sunt Bine, să banii noștri, sunt bani încasați de la noi. banii noștri ai Deci eu asta contribuabililor. România a fost foarte multă vreme pe creștere economică pentru că venim de jos. Românii chiar sunt Dar muncitori. nu era sustenabilă creșterea din punct de vedere. A fost o oportunitate și trebuia să beneficiem de ea și să fim acum departe. N-am știut să profităm de ea. Cu toate astea, românii sunt muncitori. Românii chiar produc. Iar cei din mediul privat se pare că produc prea bine, astfel încât statul nu ajunge odată la fundul sacului. Este trist ceea ce spui. Este Nu le dăm ocazia să ajungă la fundul sacului, să fie forțat să dea reset. Că dacă s-ar vedea că nu mai au încasări de la sectorul privat, nu ar mai avea de unde să plătească 1,3 milioane de salarii. cred că peste 1,3, dar suma rotundă, da. Ceea ce este enorm. Este enorm. Dacă nu mă înșel, cred că Germania are mult mai puțini funcționari publici în condițiile în care Și Polonia. are Polonia are mult mai mulți locuitori. Da? La fel, Polonia este o țară peste 40 de milioane și 800.000 de bugetari. Tot timpul m-am întrebat de ce trebuie să existe 6 directori economici pentru cele 6 sectoare ale Bucureștiului, 6 contabili șefi, 6 arhitecți șefi, 6 poartă în casă și nu am putea să structurăm. De ce un contabil din compania mea poate să gestioneze 20 de societăți? Firește, vorbim de volum de chestii. Dar nu ar putea să fie un singur CFO al Bucureștiului și câțiva adjuncți și să suplimentăm și să fluidizăm organigrama? De ce trebuie să am 6 fluxuri? De ce trebuie să am atâtea primării? De ce trebuie să am atâția viceprimari? Nu pot să am un primar cu câte un viceprimar pentru comunele mai mici? Regionalizarea de care vorbim. Deci, acum, eu te întreb pe tine lucrurile astea și legate un pic de macro. Mai avem o grămadă de întrebări, deja ne-a lungit foarte tare. Trebuie să ajungi undeva și tu astăzi, mă gândesc. La un moment dat. Mai am vreo 17. Cred că mai e loc de un episod aici. Dar hai să te întreb câteva chestii rapide. Vorbim despre lipsa de reformă, vorbim despre deficitul ăsta. Statul vorbește de să mai taxeze și niște bănci. Firmele sunt efectiv sugrumate de tot contextul ăsta, că nu sunt susținute, dar statul vine întotdeauna când produci ceva, dar nu te ajută când ești în dificultate. Partenerul ideal. Partenerul ideal, da. Cu toate astea, tu, în poziția de președinte la FBR, vorbești și cu BNR, vorbești cu guvernul. Vă ascultă cineva? Există oameni care
ascultă ceea ce spunem noi ca și economiști și implementează anumite lucruri sau se ține cont în anumite, să zicem, direcții, dar ne întoarcem la aceeași problemă mare, respectiv politicul, care deține cuțitul, curculița și lincul. Acum, e adevărat că ești și membru în bordul unei companii de stat? Da. Cum faci să te duci Și am acolo? fabuloasa indemnizație de 500 de lei pe lună. De ce? De ce m-am dus acolo? Pentru că Ai vrut să au vezi? avut nevoie, în primul rând, de mine niște oameni niște funcționari de stat din acea categorie de 30-35% despre care îți povesteam la început. Și au spus, Flavius, vrei să ne ajuți în acea companie? Nimeni nu vrea să se ducă acolo în bord. De ce? Pentru că indemnizația e foarte mică, e o companie mică care, la un moment dat, va trebui să ia o direcție. Mhm. Și m-am dus efectiv să îmi pun în slujba statului cunoștințele și ceea ce știu să fac. Ai reușit să schimbi ceva? Foarte puțin într-un an de zile, pentru că am împlinit, ca să zic așa, un an de zile. Vrei să zici care e compania sau... Nu. Ok. Cu toate că ar putea fi publică, firește dacă Da. se caută. Nu este o companie strategică, da? Dar se fac pași mărunți. Dacă vii ca profesionist și ajuți management, oamenii de acolo, firește au fost șocați când am venit și am spus vreau așa să facem, vreau să rapoartele alea, hai să vedem de unde vin sumele, să încerci să faci rai din ce ai. Destul de greu, dar în cazul ăsta cred că cu o floare azi, mâine, 2, am putea să facem lucrul ăsta. E de apreciat când vezi oameni care se implică și sper să fie de bun augur. Da. O să galopez un pic pe ultima bucată. Aș vrea să vorbim un pic de viitor. Tu ești și doctorant, faci cercetare, blockchain, contabilitate. Înțelegi industria asta și empiric, dar și teoretic și lucrezi la teoria viitorului în momentul ăsta. Nu ți-e teamă de AI totuși? Nu. AI-ul, domeniul nostru, trebuie să îl vezi ca un aliat, să-l folosești ca efectul de levier în investiții, da? Practic să te ajute. Cel puțin asta e opinia mea personală. Raționamentul profesional nu ți-l va lua niciodată AI-ul. Dar de ce ai nevoie de raționamentul unui om? Pentru că trebuie să treci În prin niște cifre. mintea. Da. Și o să-ți De dau, ce? îți dau un exemplu. În mintea mea e doar un mare Excel toată chestia asta. Nu e chiar așa. Mă duc într-o misiune de audit la un client și mi se pune pata pe niște cheltuieli atipice mari. Foarte multe prezervative în compania respectivă, achiziții de prezervative. Într-o tipografie. Dar ce se întâmplă aici? Dacă era AI, categoric cheltuială nedeductibilă. Atunci intervine raționamentul meu profesional. Vreau să văd de ce este acea cheltuială. Și mă duc în fabrică, pe linia de producție și îmi explică tehnicianul că este cea mai bună garnitură pentru o rotativă de imprimat și eficientă din punct de vedere cost decât dacă ar fi importat garnituri care erau consumabile din Germania. Pentru asta nu va face AI-ul. Să interpreteze adaptat la situație. O să râzi, dar eu chiar am văzut o situație de genul ăsta cu mingi de tenis într-o fabrică cu roboți. Era cel mai bun amortizor. Poftim. Dar asta cu prezervativele adevărate? Da, Serios. da. Deci nu e legem. Nu, efectiv se folosea pe post de garnitură la o tipografie. Nice. Da. Ok. Atunci, fast forward. Cum va arăta o firmă de contabilitate în 2030? Procesând date automat, probabil 80-90%, Cu câți oameni față de câți mai are azi? 10 oameni? exact, probabil cu, a zice eu, între 3 și 5 oameni, da?
Cu toate că eu o văd așa, acei 10 oameni rămân, pentru că ei format. Doar că mărești capacitatea. Da? Și acei oameni nu fac decât să valideze ceea ce a făcut procesarea cu AI-ul și să interacționeze cu clientul sau cu persoana fizică. Sunt foarte multe companii care se laudă acum în domeniul meu că procesează, că sunt 100% digitale. Vrei să știi că clienții pleacă de la acele companii pentru că n-au interacțiunea umană? Oamenii urmăresc oameni, nu? Exact. Practic, tu ce îmi spui este cumva paradoxul lui Jevons, că dacă vei avea mai multă tehnologie, să poți să creezi mai multe servicii și vei fi și mai productiv și mai eficient în același timp. Da? Însă tehnologia nu va înlocui omul. Dar asta se va întâmpla în dauna unor firme concurente cu tine? Probabil. Probabil, pentru că sunt foarte multe companii din domeniul meu care văd că în ultimii ani de zile nu mai fac față tehnologiei. În momentul de față, în cadrul companiei mele, am 4 oameni care se ocupă mai mult sau mai puțin de IT, așa cum spun eu. Am o persoană care gestionează tot ce înseamnă relația cu ANAF-ul din punct de vedere IT, declarații, semnătură electronică, tot. Nu face contabilul lucrul ăsta. De ce? Pentru că este mult mai eficient. Și nu mai poți să spui că ești un expert contabil care acum tu cu 2 fete ține și voi 50 de firme. Nu mai poți. Nu mai poți să ții pasul cu tehnologia, cu softurile, cu platformele, cu formularele de raportare care sunt formulare inteligente, platforme de analiză, da? Nu mai știi să le folosești. Ai nevoie de specialiști. Dar avem FGO, Smart Bill, termene, toate lucrurile astea sunt instrumente care nu existau. Și Trebuie să le și agreghezi, da? Și știi să le utilizezi eficient în cadrul companiei tale. avem mai multă tehnologie, mai multe tool-uri ca niciodată. Este mai complicată contabilitatea acum decât era înainte? Din punctul meu de vedere, da. Și dacă ce? ai să întrebi Pentru că colegi ei de sunt- trează, o să acheseze la răspunsul Oamenii meu. sunt tot oameni, firmele sunt tot firme, banii sunt tot bani. De ce e mai complicat cu atât de multă Pentru tehnologie? că e mai simplu și posibilitatea de eroare era mai mică dacă îți trecea documentul prin față. Firește, nu aveai capacitate de procesare mare, da? Dar faptul că tu citeai factura aia și o înregistrai pe un anumit cont contabil, da, de cheltuială sau de venit, aveai raționamentul. Acum, dacă tu procesezi 100.000 de facturi, nu ai capacitate să le verifici rezonabil. Eu cred că dacă suntem cu adevărat onești și ne uităm la chestia asta, tehnologia deja a măturat prin departamentele de contabilitate din firme, pentru că multe SRL-uri nu mai au contabil angajat full-time. Da, lucrează pe funcție externalizată. Da, foarte mult. Dar tot există cineva o persoană fizică, da, care închide și validează. Așa este. În general, contabilitatea o împărțim în procesarea de date și data input, unde acolo volumul și tehnologia te ajută și mănâncă 90% din ceea ce faci și acolo sunt costurile cele mai mari și marjele cele mai mici. Și te duci în partea cealaltă de analiză, interpretare, consiliere, unde aduci plus valoare. Ți-ar plăcea să poți să faci toate lucrurile astea de care mi-ai zis peste un blockchain, pentru că poți să ai toate tranzacțiile, poți să pui facturi, chitanțe, smart contracte pentru plăți. Mie mi-ar plăcea să trăiesc într-o lume în care am făcut contractul ăsta și la data scadenței sau când s-a livrat serviciul, să se facă plata automat. Nu să fie nevoie de un ordonator de credit, cum vorbeam noi mai devreme, pe care, stai puțin, când ne plătiți și nouă bănuții, facturica? V-am băgat facturica aia cu 6 luni, ne puteți trimite și nouă bănuții? Este un vis frumos, însă surprinzător, am deja o idee de cum ar fi să avem contabilitate în partidă triplă. Da, știm că contabilitatea e în partidă simplă sau dublă, da? Așa. Prin blockchain să mai avem și a treia parte, unde se înregistrează automat tranzacțiile, exact ceea ce spui tu. Mi-ar plăcea.
Este un oarecare subiect de putea să- cercetare doctorală și tema mea de cercetare doctorală în momentul de față este influența inteligenței artificiale în contabilitate și fiscalitate. Îmi imaginez o lume în care pentru o anumită activitate absolut simplă și repetitivă, cum mai vorbeam noi aici, să decizi că intri într-o astfel de contabilitate automată, zicem contabilitate automată, în care, odată ce am încasat, mi se trag automat toate dările pe canale automatizate către trezorerie și nu trebuie să țin contabilitate pentru că am ales contabilitatea automată. Dar să știi că există, inclusiv în România, un soi de ceea ce spui tu. Firește, anul acesta sau de la anul se va aplica pentru declarația unică, da? În care vei primi o declarație unică precompletată. La fel, există dacă poți să spui, un soi de Precompletată. pe datele existente din multe surse care se trag automat. Deci ANAF-ul strânge toate datele spre mine, îmi prepopulează declarația aia. Ți-o trimite doar să o validezi și să mai adaugi ceea ce nu a reușit el să tragă. În momentul de față se face lucrul ăsta și pentru zona de TVA. Există decontul de TVA precompletat, unde ANAF-ul îți trage datele din e-factura, din sistemul VAMAL, din declarațiile intracomunitare și din bonurile fiscale. Și tu depui declarația D300, da, de contul de TVA, și ANAF-ul vine cu P300 precompletat, de contul precompletat și vezi unde sunt diferențele. Deci suntem pe calea... Viața poate fi și ușoară și simplă. Exact. Dacă vrei să optimizezi, vii la Flavius, dar dacă nu, dai pe automat. Da, Pe pilot automat. exact. Nu? Da. Asta vreau. Merge. Ultimele întrebări. Promit că chiar trebuie să-ți dau drumul. Ce te ține treaz noaptea, din punct de vedere profesional? Că ești destul de deschis la nou, așa, ești open-minded. Ce mă ține treaz? Mă țin business-urile care nu au soluții actuale reglementate și aș putea să le implementez eu. Da. Există așa ceva? Da, firește. Există ceva pentru care nu există legislație în țara asta? Păi, cripto cum a fost? Păi Și acum e. cripto acum, din punct de vedere contabil, este nereglementat. Da. Nu există în planul de conturi și monografia contabilă și ordinul Ministrului de Finanțe care prevede înregistrările contabile, monografie contabilă pentru zona de cripto. Noi aplicăm niște raționamente profesionale și niște recomandări internaționale ca să facem înregistrările în contabilitate. Mă așezam să spui, nu știu, de taxarea roboților și AI-ului. Că vom ajunge și acolo. Vom ajunge așa cum am ajuns și a fost o altă predicție a mea, taxarea, și ești în domeniu, energiei solare și energiei regenerabile. Toată lumea a investit foarte mult, că o să fie ieftin, gratis și așa mai departe. Iată că am ajuns la taxarea surselor gratis, teoretic. Adică vrei să pui o taxă pe soare. Este deja. Da. Nu este încă. Faptul că A fost o tentativă să vă plătești cumva niște taxe pe energia pe care o produci, nu mai este 100% gratis, da? Faptul, în momentul de față, din punct de vedere contabil, se raportează acciză pe persoană fizică, pe prosumator, nu se poate. Prosumator nu, pe persoană pe investiția mea, pe banii mei, pe acoperișul meu, nu vei tu să-mi taxezi mie? Momentan. Eu zic că mai discutăm peste maxim 3 ani de zile. Și revenim la zona de roboți. Da, vom ajunge și acolo. În care de ce trebuie să taxăm orice productiv în lumea asta? Pentru că ajungem să cheltuim ceea ce nu este al nostru și nu producem noi. Data soarele al tuturor. Îți dau un exemplu. Teoretic. Resursele solului, subsolului exterioare sunt ale statului conform definițiilor juridice. Nu sunt ale noastre. Dacă tu găsești aici în curte petrol sau brățări dacice, nu sunt ale tale. Corect.
Interesantă viziune. Mai am foarte puțin. Care e cel mai prost sfat financiar pe care l-auzi repetat în România? Hai să le mitraliem pe astea ultimele. Hai să... Am câteva care... Firmă în Dubai sau într-o jurisdicție străină Așa? și că dacă încasez cash, nu mă prinde ANAF-ul. Dar te prinde pentru că ai făcut alte cheltuieli după aia. Exact. M-am prins. Un tânăr de 22 de ani te întreabă programare sau finanțe, ce îi spui? Ce îi place? E foarte important ce îi place. De ce? Pentru că, indiferent de domeniu, poți, nu știu, să vinzi cartofi în piață. Dacă știi să-i vinzi, poți să ajungi milionar. Acum divaghez, dar dacă lui place să joace pe PlayStation. Poate să facă lucrul ăsta monetizând, da? Să fie tester, să fie developer, consultant. Am 2 copii, la fel. Într-un interviu, băiatul spunea la grădiniță că vrea să facă șofer. Firește, nu mi-a plăcut, dar poate dă lovitura așa. Este foarte important să faci în viață ce-ți place. Eu am ajuns în zona de finanțe făcându-mi ce-mi place. Penultima întrebare. Dacă ai fi ministru de finanțe pentru o zi, ce ai face? Au. 2 lucruri. Aș reorganiza tot ce înseamnă instituțiile statului și le-aș comasa la maxim, în paralel cu zona de personal, și mi-aș lua oameni care să vină din mediul privat să aplice aceleași principii și proceduri în mediul de stat. Eu aș adăuga, poate folosi și AI oamenii aia. Cu siguranță. Și ultima întrebare. Ce întrebare nu ți-am pus și ți-ar fi plăcut să te întreb? Ce mă fericește cel mai mult? Dar să pot fi contabili fericiți, Flavius? În contextul potrivit și cu persoanele potrivite, da. Noi nu dormim niciodată. Noi pe 31 decembrie, când poate mai punem maioneză unii dintre noi la salată, de ani de zile citim Monitor Oficial. Pentru că atunci se găsesc să modifice foarte multe lucruri cu impact de a doua zi în tot ce înseamnă economie. Însă, toate lucrurile astea, dacă atunci când ajungi acasă, te așteaptă o familie și reușești să te deconectezi, nu mai contează nimic decât familia care te-a înțeles ce înseamnă să depui declarații pe 25 că nu mergea ANAF-ul până la 12 noaptea, ce înseamnă frustrările și nervii tăi când ai 3 controale în același timp în aceeași încăpere în antifraudă pentru 3 clienți diferiți. Asta a fost recordul meu, de a avea 3 controale în același timp și inspectorii au înțeles lucrul ăsta. Le-am gestionat pe toate. Și ajungi acasă și poate nu ești cel mai bun tată sau cel mai bun soț. Și să poți la un moment dat să spui nu. Ar fi ultima etapă. Când ajungi și spui nu oamenilor, indiferent că vorbim de viață profesională, personală, sau ție să-ți spui nu trebuie să fac lucrul ăsta, atunci te poți considera fericită. Mai am încă de lucru mic, dar lupt cu mine să pot să spun din ce în ce mai mult nu. De fapt, e o formă de libertate să poți să spui nu. Da. Spunând nu, reușești să pui acele bariere și să te gândești la tine și la cei dragi și apropiați. Și, de fapt, ce contează pentru tine? Asta este Spunând menirea nu, noastră. de fapt, îți bugetezi nu timpul. Că ultima monedă care plătim cu toți este timpul și când spunem nu, de fapt spunem da pentru lucrurile care contează pentru noi. Da.
Din păcate, în viață și în cariera mea profesională, toată lumea mă întreabă cum poți să faci atât de multe lucruri și de unde mai ai timp. Am sacrificat timp de acolo de unde am putut să-l iau, respectiv de la familie. De acolo luăm cu toții. Ne luăm și energie și un pic de fericire. Un pic mai multă. Gata, ne-am lungit mai multe decât era planul, cu mult. Dar sper că v-a fost de folos ce ați aflat astăzi aici. Un pic emoționat așa pe final. Vreau să-i mulțumesc lui Flavius Iacobovici pentru o discuție total neașteptată. Mulțumesc. Adică, dincolo de persoana aia de pe online pe care am văzut-o, am descoperit un om foarte profund, nu doar bine informat. Cred că este unul dintre episoadele mele preferate de până acum, așa că dacă ți-a plăcut și ție, știi ce poți să faci, apasă pe butoane acolo, like, share, subscribe, poate devii membru și ne susții. Și ca să dăm și e-commerce-ului, al e-commerce-ului, sub acest clip vei găsi niște produse pe care poate ales sau nu să le cumperi și să ții în funcțiune operațiunea asta pe care o vezi aici. Încă o dată, mulțumiri invitatului, mulțumiri și vouă, dar până data viitoare, să vă fie numai bine.